Dumnezeul nostru, Tatăl Nos nostru, cœurs sont débordés, remplis de joie ce inima matin. noastră este belșug de Tu bucurie. nous as appelés chacun par notre Tu ne-ai nom. chemat pe fiecare pe Tu nous as nume. tirés de la boue du Tu ne-ai péché, tras din groapa où nous păcatului. étions dans le Acolo unde monde. eram în lume, Nous te connaissions même pas. noi nu te Nous cunoșteam. étions loin de Noi toi. eram departe de Mais tine, toi, tu nous as aimés les dar tu ne-ai premiers. iubit mai întâi. Mon Dieu, O, Dumnezeul ce meu, matin, în dimineața mon aceasta, cœur dans cette joie inima mea immense este așa de bucuroasă savoir une să chose, știu un que lucru, tu m'as racheté. că tu m-ai Tu as răscumpărat. racheté mon Tu ai frère. răscumpărat Tu pe as fratele racheté meu, ma sœur. te-ai răscumpărat pe sora mea. Seigneur, Doamne, nous te disons merci. noi îți mulțumim. Bénis ce culte. Binecuvântează această adunare. Parle-nous encore ce Vorbește-ne matin. din nou în dimineața aceasta. Merci encore une fois Mulțumesc încă o dată d'avoir été avec nos bien-aimés qui pentru étaient că en ai fost cu voyage. dragii noștri care au fost în Ils ont călătorie. pris des engins faits Ei par les au mains luat d'hommes. lucruri făcute de mâini omenești. Combien des avions que nous Câte attendons que les avions avioane sont tombés. n-au căzut. Mais Dar tes enfants, tu les as copiii gardés. tăi tu i-ai Ils păzit. sont arrivés sains saufs. Ei s-au Nous te întors disons bine merci. sănătoși și noi îți mulțumim. Tu as veillé sur Tu ai eux. vegheat Tu les as asupra ramenés lor. parmi nous sains I-ai saufs. adus printre noi Nous bine te și disons sănătoși. merci. Noi îți mulțumim. Nous remettons ton serviteur, Noi punem pe slujitorul notre tău, bien-aimé frère Franck, dragul nostru, fratele qui doit être à Frank, Zurich, oh care va Dieu, fi la Zurich, que tu Doamne, puisses le tu fortifier, să-l lui întărești, donner la force au să-i dai Père puterea, Tată, et être avec lui, Seigneur. și să fii cu el, Doamne. Bénis aussi ceux qui de ce matin. Binecuvântează și adunarea din dimineața Partout où aceasta. ton peuple sera Peste tot réuni, unde poporul tău se adună, dans le monde entier, în lumea întreagă, que tu puisses les visiter. tu să vizitezi. Bénis ton œuvre, Binecuvântează cette lucrarea œuvre ta, que tu es en train d'achever toi-même, oh pe care Dieu. tu ești pe cale să o desăvârșești. Et encore une fois, nous parler ce Vino încă o matin, dată și să ne vorbești în dimineața aceasta, nous guérir, să ne vindeci, nous consoler. să ne mângâi. Ceux qui n'ont pas encore fait une expérience avec Cei toi, care n-au făcut încă o que experiență ça cu soit tine, pour eux să fie pentru ei une journée de grâce, o Seigneur. zi de har, Que tu Doamne, puisses aussi les visiter. ca tu să-i vizitezi. À qui irions-nous? La cine să merem noi? Nous sommes tes sujets. Noi suntem ai tăi. Fais de nous ce que toi tu veux. Fă din noi ce vrei Nous tu. t'appartenons. Noi îți Nous aparținem. n'appartenons pas à Satan. Noi nu Nous aparținem lui t'appartenons à Satan. toi, oh Noi Dieu. aparținem ție, Malgré nos Dumnezeule. faiblesses, Chiar cu slăbiciunile Nous noastre. tournons nos regards qu'à toi, Noi ne Jésus. întoarcem tot timpul spre tine, Nous Iisuse. t'appartenons. Noi îți aparținem Nous ție. t'aimons de tout notre Noi te cœur. iubim din toată inima Nous noastră. te voulons, Noi te Seigneur. vrem, Doamne. Prends la prééminence ce Să iei primul matin. loc în dimineața aceasta. Visite-nous. Vizitează-ne. Merci Mulțumesc d'avoir exaucé nos prières. că ai ascultat rugăciunea Nous t'avons noastră. demandé ainsi. Noi ți-am cerut aici, Au nom du Seigneur Jésus-Christ. în numele Domnului Iisus Hristos. Amen. Amin. Nous saluons aussi également Salutăm de altfel chaque frère et chaque sœur fiecare frate și fiecare soră, au nom du Seigneur în Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Hristos. Ce nom merveilleux Acest nume minunat, qui nous a été révélé dans ce temps, care ne-a fost descoperit în timpul nous les acesta, saluons, même ceux qui nous suivent en ligne, cei care ne urmăresc, îi salutăm și pe au nom ei, du Seigneur în Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Hristos. Oui, notre frère Jean-Claude qui était parti Fratele Jean-Claude, care a fost plus ou plecat moins un mois, aproape o lună, et nous le saluons également. noi îl salutăm de altfel. Tous ceux qui étaient en voyage, Toți cei care au fost în la famille călătorie, de notre frère Mamong, fratele nostru vă Mamonga, saluăm familia, également. noi vă salutăm de altfel. tous ceux qui étaient en voyage, en Toți cei care au déplacement, fost în călătorie, în nous deplasare, vous saluons au noi nom vă du salutăm Seigneur în numele Jésus-Christ. Domnului Iisus Hristos. Et vous qui êtes venus de loin Și comme voi de care ați près, venit de departe și de aproape, nous vous saluons également au nom du vă Seigneur salutăm de Jésus-Christ. altfel în numele Domnului Iisus Nous Hristos. sommes dans la joie de nous voir. Noi suntem bucuroși să ne revedem. Si vous ne venez pas, Dacă voi n-ați veni, quand je vois pas mon frère ou ma sœur, când văd pe fratele sau pe sora, je ne dois pas être content. când mă văd, nu trebuie să Je fiu dois me soucier mulțumit. de mon Trebuie frère să ou mă de ma sœur. îngrijorez de sora mea și de Voilà fratele pourquoi meu. quand nous nous Iată de retrouvons, aceea când noi ne reîntâlnim, nous sommes dans cette joie noi suntem în această bucurie, d'être ensemble, ca să fim împreună, réunis pour écouter la parole de notre Dieu. adunați ca să ascultăm cuvântul Dumnezeului nostru. Amen. Amin. Vous avez les salutations en Jésus-Christ Voi aveți salutări în numele lui Iisus de Hristos, notre frère Lilanga, fratele nostru Lilanga, que nous avons pu encore parler avec lui. am vorbit cu el Il vous salue au nom du Seigneur și el vă Jésus-Christ. salută în numele Domnului Iisus Hristos. Nous conseillons les parents, Noi sfătuim părinții c'est avec amour, cu dragoste qu'ils puissent acheter les Bibles à leurs enfants. ca să cumpere Bibliile la copiii lor. Nous les achetons les téléphones, Noi le Mais- cumpărăm telefoane, pas les Bibles là qui coûtent 1,50 € là, ce n'est pas Dar- bon. La traduction n'est pas très bien. dar, Et une Bible comme dar o celle-ci, Biblie așa, 25 €, 25 de euro, 30 €, 30 de euro, même 15 €, chiar și cu 15 euro, même 10. chiar și Très 10 bonne euro, Bible. o Biblie foarte Veuillez bună. acheter quand même à vos enfants.
să cumpărați la copiii voștri Ceci dépasse l'iPhone. și asta depășește un iPhone. Avec l'iPhone, Cu iPhone on peut voir et regarder putem n'importe să quoi. vedem și să urmărim Mais orice, ici- dar aici Il y a des paroles merveilleuses. sunt cuvinte minunate. Dans ceci dépasse nos iPhones. Asta depășește un Nous iPhone. pensons aimer nos enfants, Noi ne gândim că en leur iubim pe donnant des copiii noștri téléphones. și le dăm mais telefoane, la Bible, non. dar Biblia nu. Non, ça doit être le contraire. Asta trebuie să fie Donc, invers. peut-être ne pas lui donner le téléphone. Poate ar fi mai bine să nu-i Mais dai un lui offrir la telefon Bible. și să-i ofere o Biblie. Amen. C'est avec amour, faites-le. Cu dragoste, Et faceți-o Dieu vous bénira. Parce și que c'est pas Dumnezeu va bon binecuvânta, quand pentru il că nu vient à este l'école de bine dimanche, când vine la il școala se retrouve duminicală, là sans Bible. se regăsește acolo fără Biblie. Qu'est-ce que notre Ce va frère Muzo va face? faire? Fratele Misu, ce va face? Donc, que chacun le fasse. Fiecare să Si vous facă. n'avez pas le temps, Dacă nu aveți timp, vous pouvez voir frère Muzo. puteți să-l vedeți pe fratele On Mizu, peut s'en charger. poate et să acheter les iei, Bibles, et el, puis să iei Biblie, Voyez-le. vedeți-l. Nous connaissons des endroits très bien, moins Cunoaștem chers à locurile bon foarte prix, bine, nu mais scump, que chaque enfant puisse dar avoir une fiecare copil Bible. să aibă Biblia Même lui. quand ils viennent à l'église, Chiar și când vine la adunare, ils peuvent aussi lire. poate să și citească. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Nous allons prendre Jean chapitre 3. Vom citi din Ioan, capitolul 3. Jean chapitre 3, Ioan, capitolul 3, à partir du premier verset. începând cu primul verset. Mais il eut un homme d'entre les pharisiens Între farisei era un om nommé Nicodème, un chef de juifs, cu numele Nicodim, un fruntaș al iudeilor. qui vint lui auprès de Jésus de nuit Acesta a venit la Iisus noaptea et lui dit, Rabbi, și a zis: învățătorule, nous savons que tu es un știm că ești docteur un venu de învățător Dieu, venit de la Dumnezeu, que personne ne peut faire ces miracles que căci tu nimeni nu fais poate ici, face semnele pe care le faci tu si Dieu n'est avec lui. dacă nu este Dumnezeu cu el. Jésus lui répondit, Iisus i-a răspuns: en vérité, je te le dis, adevărat, adevărat îți spun si un homme n'est né de nouveau, că dacă un om nu se naște din nou, il ne peut voir le royaume de Dieu. nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Nicodème lui dit, Nicodim i-a zis: comment un homme peut-il naître cum se poate naște un om quand il est vieux? bătrân? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et Poate el să naître? intre a doua oară în pântecele mamei sale și să se Jésus nască? répondit, Iisus i-a răspuns: en vérité, adevărat, je te le dis, îți spun si un homme n'est né d'eau et d'esprit, că dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. nu poate să intre în împărăția lui Ce Dumnezeu. qui est né de la chair est Ce chair, este născut din carne este carne ce qui est né de l'esprit est și esprit. ce este născut din Duh este Duh. Ne t'étonne pas que je te dis, Nu te je t'ai mira dit, că ți-am zis, il faut que vous naissiez de nouveau. trebuie să vă nașteți din nou. Le vent souffle où il veut Vântul suflă încotro vrea et tu entends le bruit, și auzi vuietul, mais tu ne sais d'où il vient, dar nu știi de unde vine, ni où il va. nici încotro merge. Il en est ainsi de tout homme Tot așa este cu oricine qui est né de l'esprit. este născut din Duhul. Nicodème lui dit, Nicodim i-a zis: comment cela peut-il se faire? cum se poate face așa ceva? Jésus lui dit, Iisus i-a răspuns. Jésus lui répondit, Iisus i-a răspuns: tu es le docteur d'Israël tu ești învățătorul lui et tu Israel ne sais pas ces choses. și nu pricepi aceste lucruri. Amen. Amin. Mon frère de donner, tu peux prier. Frate de Done, tu poți să te rogi. Nous pouvons incliner nos têtes. Trebuie să ne aplicăm capetele. Bien-aimé Père Céleste, Tată Ceresc, nous venons de lire ta parole. noi am citit cuvântul Tău, Nous l'avons lu parce que nous savons lire, noi am citit-o pentru că știm să citim, mais pour la comprendre, oh dar Dieu, pentru ca să o înțelegi, Dumnezeule, il nous faut ton glorieux Saint-Esprit. ne trebuie Duhul Tău cel Sfânt. C'est pourquoi nous te supplions au nom de Jésus-Christ De aceea noi te rugăm în numele Lui Iisus Hristos de nous l'envoyer maintenant, Seigneur, ca să ne trimiți acum, pour qu'il puisse nous instruire, Seigneur, ca să poată să ne învețe, pour qu'il puisse nous enseigner ce matin. ca să ne învețe în dimineața aceasta. Bénis la parole qui a été lue, Binecuvântează cuvântul care a fost citit, bénis les lèvres qui vont parler. binecuvântează buzele care vor vorbi, Remplis, ô Dieu, la bouche de ton serviteur de ta parole, Seigneur. umple gura slujitorului Tău cu cuvântul Car il Tău, est écrit dans les psaumes, pentru că este scris în psalm, et quand tu ouvriras ta bouche, je la remplirai. și când Tu îți vei deschide gura, o voi umple.
Circoncis tellement nos oreilles, ô Dieu. Taie împrejurul urechile Et noastre donne-nous un entendement și spirituel. dă-ne Tu o ascultare duhovnicească, Que lorsque nous allons sortir, că atunci când noi vom ieși, que nous puissions dire să putem să et spunem rendre témoignage. și să dăm Que mărturisire notre cœur brûlait că lorsque inima tu nous noastră parlais. ardea atunci când Tu ne vorbeai. Parle-nous ce matin. Vorbește-ne dimineața Nous aceasta. sommes là. Noi ô suntem Dieu, aici, pour Dumnezeule, t'écouter. ca să Te ascultăm, Comme Marie, Seigneur, ca și Maria, qui Doamne, était assise à tes pieds care a fost așezată la picioarele Tale, pour écouter ta parole. ca să asculte cuvântul Sois Tău. avec nous. Fii Tu cu noi, Conduis-nous. călăuzește-ne Tu, Bénis-nous. Au binecuvântează-ne nom du Seigneur Jésus-Christ. în numele Domnului Iisus Hristos. Amen. Amen. Dieu bénisse notre frère. Dumnezeu să binecuvânteze pe fratele Nicodème, Nicodim, un chef de juifs, un învățător al iudeilor, il vint de nuit auprès de Jésus a venit noaptea la Isus et lui dit și i-a spus toutes ces belles paroles que nous avons lues avec vous. toate aceste frumoase cuvinte care le-am citit cu voi. Rabbi, Învățătorule, nous savons, noi știm que tu es un docteur venu de Dieu, că tu ești un învățător venit de la Dumnezeu, car personne ne peut faire ces miracles que tu fais căci nimeni nu poate face semnele pe care tu le faci si Dieu n'est avec lui. dacă Dumnezeu nu este cu el. C'était des très très bonnes paroles. Au fost niște cuvinte foarte bune. Souvent, De multe ori, parfois aussi, quand Câteodată, on nous dit ces paroles-là, când ni se spun aceste cuvinte, frère, frate, oh tu prêches bien, tu predici bine, tu es un bon frère, tu ești un frate bun, sans toi rien ne marche. fără tine nimic nu merge. Et nous savons cela. Și noi știm asta, Mais Jésus ne s'est pas arrêté là. dar Isus nu s-a oprit acolo. Il ne s'est pas contenté de cela. Nu s-a mulțumit cu aceasta. Nous savons Noi știm que tu es un bon, că tu ești un bun, mais il ne s'est pas arrêté là. dar nu s-a oprit acolo. Jésus a pris la parole. Isus a luat Il lui cuvântul. dit en Ce-a vérité, zis? je te le dis. Adevărat, adevărat îți spun, Nicodème, Nicodim, si un homme n'est né de nouveau, dacă un om nu se naște din nou, il ne peut voir le royaume de Dieu. nu poate să vadă împărăția lui Et nous Dumnezeu. avons dit, Și noi am spus, voir Să ici vezi aici, veut dire comprendre. adică să înțelegi. Et pour voir Și ca să le vezi royaume de Dieu, împărăția lui Dumnezeu, nous ne devons pas utiliser nos yeux charnels. noi nu trebuie să folosim ochii Nous noștri ne pouvons pas firești. voir Noi les nu choses putem d'en haut să vedem lucrurile de sus avec ses yeux. cu acești ochi. Il faut avec les yeux du cœur. Trebuie cu ochii inimii. Et cela est écrit dans Ephésiens 1:18 que nous pouvons lire. Și asta este scris în Efeseni. Et nous allons revenir dans Jean 3. Vom reveni după aia în Ioan 3. Ephésiens chapitre 1, Efeseni, capitolul 1, le verset 18. cu versetul 18. Vous pouvez lire plus haut, mais nous pouvons prendre 18. Qu'il illumine les yeux de votre cœur Și să vă lumineze ochii pour que inimii, vous sachiez ca să pricepeți quelle est l'espérance qui s'attache à son appel, care este nădejdea chemării Lui, quelle est la richesse et la gloire de son care héritage este bogăția slavei qu'il moștenirii Lui réserve aux saints, în sfinți, qu'il illumine să vă lumineze les yeux de votre cœur ochii inimii pour les choses d'en haut. pentru lucrurile de sus. Nous n'avons pas à utiliser nos yeux charnels, nos Noi yeux nu trebuie physiques să ici. folosim ochii noștri firești, fizici. Non, Nu. il faut que les yeux de ton cœur Trebuie ca ochii puissent inimii être tale illuminés. să fie Alors luminați. tu peux voir les choses d'en haut. Atunci tu poți să vezi lucrurile de sus. Même ce matin, Chiar și în dimineața si tu veux aceasta, voir les choses d'en dacă tu haut, vrei să vezi lucrurile de sus, il faut pas utiliser la nu chair. trebuie să folosești carnea, La firea. chair ne sert de rien. Firea nu folosește la C'est nimic. l'esprit qui vivifie. Duhul zidește. Amen. Amen. Et Nicodème, Și Nicodim, il alla de nuit, el a venit noaptea il pose la question și a pus întrebarea, que nous savons. noi știm, Mais Jésus lui dit au verset 3, dar Iisus i-a zis în versetul 3, en vérité, je te le dis, adevărat, adevărat îți spun, si un homme n'est né de nouveau, că dacă un om nu se naște din nou, il ne peut voir le royaume de nu Dieu. poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Nicodème lui dit, Nicodim i-a zis, comment un homme cum un om peut-il naître quand il est vieux? se poate naște bătrân? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère Poate aînée? el să intre a doua oară în pânzul Jésus mamei sale și répondit, să nască. Iisus i-a en răspuns, vérité, adevărat, en adevărat, vérité, adevărat, adevărat, je te le dis, îți spun, mes frères et sœurs, frați și surori, les prophètes,
Prorocii pouvaient venir, puteau să vină mais eux, ils pouvaient dire, și ei puteau să spună, ainsi parle le Seigneur. așa vorbește Domnul. Mais Jésus-Christ, Dar lui, Iisus, El pouvait toujours dire, El tot timpul en putea să spună, vérité, je te le dis. adevărat, adevărat îți spun. C'est pourquoi De personne aceea nimeni sur la pe terre pământ ne peut prendre la place de notre Seigneur nu Jésus-Christ. poate să iei locul Domnului nostru Iisus Non, Hristos. non, Nu, non. nu, Les nu. prophètes sont venus. Prorocii au venit, Ils pouvaient eux ei dire, puteau să ainsi spună, parle le așa Seigneur. vorbește Mais Domnul. Jésus-Christ, Dar lui, Iisus El c'était lui-même Dieu manifesté dans la era chair. Dumnezeu manifestat în trup. C'est pourquoi il pouvait De aceea dire, El putea să en spună, vérité, adevărat, adevărat je îți vous le dis, je spun, te le dis. adevărat, adevărat îți spun, C'est moi, c'est moi. eu, C'est moi qui ai le chemin. eu sunt calea, C'est moi la vérité. eu sunt adevărul, C'est moi la vie. eu sunt viața, C'est moi eu, la parole. cuvântul, Fait chair. făcut trup. C'est pourquoi lui pouvait, je te le dis, Nicodème. De aceea El putea să zică, adevărat îți spun, Si un homme n'est né d'eau et dacă un d'esprit, om nu se naște din duh și din il ne apă, peut entrer. nu poate să intre. Ah, là il parle de entrer. Aici se vorbește despre Là il nous a intrare. dit, il peut voir. Mai înainte zice nu Il poate dit, să il peut vadă, entrer dar aici zice nu poate dans să le intre royaume de în Dieu. împărăția lui Dumnezeu. Frère, Frate, la nouvelle naissance nașterea din nou est la condition requise pour entrer este dans le royaume. condiția ca să poți să intri în împărăție. Amen. Amin. Celui qui n'est pas né de Cel nouveau, ce nu este născut din nou il est encore charnel. este încă firesc. Celui qui n'est pas né de Cel ce nu nouveau, este născut din nou, il est encore étranger aux choses d'en haut. el este încă străin la lucrurile de sus. C'est pourquoi l'Écriture De aceea au verset Scriptura, 6, versetul ce 6, qui est né de la ce chair este est născut din chair. carne este carne. De même que l'homme Tot așa ca qui și est un om engendré par la voie naturelle. care este născut din sămânță naturală Et que par cette voie și naturelle, prin această sămânță naturală, il vit cette vie el terrestre. trăiește această viață terestră. Oui. Da. Et il manifeste Și își manifestă ce qu'est son Père terrestre. ceea ce este tatăl său pământesc. Et souvent, vous voyez, Și de multe ori voi si vedeți, le papa il est mécanicien, dacă tatăl său a fost vous voyez mecanic, aussi un enfant, vedeți un il copil, veut comme ça toucher les clés. vrea să iei C'est cheia, normal. este normal. Parce que son père, il est Pentru là, că tatăl mécanicien. său este Si son père est mecanic. médecin, Dacă tatăl său vous voyez este un enfant qui medic, dit, moi aussi je serai médecin. copilul va spune, oh, și eu voi fi Parce que medic. c'est que son père terrestre. Pentru că asta este tatăl său. De même, cet homme Pământesc. terrestre Tot așa cum doit être engendré firesc, par l'Esprit de tu Dieu, trebuie să fii născut prin Duhul lui afin Dumnezeu. qu'il puisse manifester aussi Ca ce să poți qu'est să son Père céleste. manifeste ceea ce este Tatăl tău ceresc. Celui qui est né de Cel ce este nouveau, născut din nou il est participant à la nature divine. este părtaș firii Dumnezeu. Celui qui est né de Cel ce este nouveau, născut din nou, il a une vie divine en lui. el are o viață sfântă Celui în qui est né el. de nouveau, Cel ce este il născut a din eu, nou, il a eu sa nature est changée. natura sa este Il a schimbată. une nouvelle El nature. are o natură nouă. Il est attiré aux choses d'en haut. El este atras de lucrurile de sus. Colossiens chapitre 3. Coloseni, capitolul 3. Ce matin, În dimineața aceasta, toi-même à la fin de la tu prédication, la sfârșitul predicii, que tu puisses t'examiner. tu să poți să te cercetezi Ton cœur. inima ta. Ah, quelle est la profondeur qu'il y a? Care este adâncul ei? Si tu es toujours attiré, Dacă tot timpul ești même à atras, mettre ce petit crayon-là, să pui un pic de que nous les hommes ne creion voient pas, pe care noi tu es oamenii attaché nu aux vedem. choses Tu terrestres. ești legat încă la lucrurile Mais il pământești. faut voir Trebuie să les vezi aspirations qui se trouvent dans ton cœur. aspirațiile care se regăsesc în Celui inima qui est né ta. de nouveau, Cel ce este născut ses din nou, aspirations changent. aspirațiile sale se schimbă. Amen. Amin. Colossiens 3. Coloseni, capitolul Nous ne 3. devons pas nous donner une nouvelle naissance. Noi nu trebuie să ne dăm noi înșine o naștere Tant din que nou. nous sommes toujours attirés aux choses Tot terrestres. timpul încă suntem atrași de lucrurile pământești. Ça non. Asta nu. Colossiens chapitre 3. Coloseni, capitolul 3. Le verset 1er. Primul verset. Si donc vous êtes ressuscités avec Christ, Dacă deci ați înviat împreună cu Hristos, cherchez les choses d'en să haut. umblați după lucrurile de sus. Frère, Fraților, si donc vous êtes ressuscités avec Christ, dacă ați înviat cu Hristos, cherchez les choses d'en să haut. umblați după lucrurile de sus. Celui qui est né de Cel ce este nouveau, născut din nou, ses aspirations, aspirațiile ses sale, goûts gusturile sale ont changé. se schimbă. Mais si toi, mon frère ou ma Dar soeur, dacă tu, frate sau soră, tu as toujours ces aspirations de choses d'en bas ici, tu ai tot timpul aspirațiile astea de jos, pose-toi une question. pune-ți tu o întrebare. Une question m'a été posée. O întrebare mi-a fost pusă, J'aimerais aussi lire ici aș vrea pour să que citesc și tous de aici, ensemble nous ayons
la bonne compréhension. toți împreună să avem o înțelegere bună. Est-ce que la nouvelle naissance égale le baptême du Saint-Esprit? Oare nașterea din nou este egală cu botezul cu Duhul Sfânt? Vous pouvez lire, il y a beaucoup de Puteți să citations. citiți, sunt multe citate, On peut même lire ici. putem să citim chiar și aici. Les hommes posent des questions Oamenii întreabă et Dieu répond. și Dumnezeu răspunde. C'est Dieu qui doit répondre, Dumnezeu trebuie să răspundă, pas l'homme. nu omul. Dieu doit nous répondre. Dumnezeu trebuie să ne Même ce răspundă. matin, Chiar și dimineața c'est Dieu qui aceasta, doit nous parler. Dumnezeu trebuie să ne vorbească. Parce que tout homme soit reconnu pour Pentru ca menteur, orice om să fie găsit seul Dieu mincinos, pour vrai. doar Dumnezeu cel Les adevărat. hommes posent des questions, Oamenii pun întrebarea, ce qui est normal, este normal, et Dieu répond și Dumnezeu răspunde par sa parole. prin cuvântul său. Amen. Amin. Question 28. Întrebarea 28. Le baptême du Saint-Esprit Botezul cu Duhul Sfânt est-il la même chose que la nouvelle este naissance? același lucru cu o naștere din nou? Une autre sœur m'a posé la O question. altă soră mi-a pus întrebarea. Et cela est très bien. Și asta e foarte bine. Les questions sont bien. Întrebările sunt bune. Quelle est-ce que la différence entre le baptême du Care este Saint-Esprit diferența între botezul cu Duhul Sfânt et le sceau? și pecete? Ce sont de très bonnes questions. Sunt întrebări bune Et nous aimons ça. și noi iubim asta. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Et lăudat. nous voyons Și noi vedem qu'il y a un changement. că este o schimbare. Nous devons vous le dire aussi. Noi trebuie să vă spunem Que l'assemblée grandit. Il că faut grandir. adunarea crește. Trebuie să Il crește. y a la naissance, Este naștere, nous avons la croissance noi avem o creștere et nous avons la maturité. și avem și o maturitate. Pour qu'une fille aille au mariage, Ca o fiică să meargă la elle doit căsătorie, être mature. ea trebuie să fie matură. Il faut naître, Trebuie ca să te naști, grandir să crești et être mature. și să fii matur. Et la croissance Și creșterea doit être aussi visible. trebuie să fie vizibilă. Parce que dans 1 Samuel, il est écrit, Pentru că în 1 Samuel este scris, Samuel grandissait Samuel et il creștea était agréable, și era plăcut, écoutez bien, ascultați bine, devant les hommes înaintea et oamenilor devant Dieu. și înaintea lui Dumnezeu. Nous avons lu avec vous Noi am ici, citit aici cu voi, Paul dit, Pavel spune, vous êtes témoins, voi sunteți martori, vous voi et Dieu, și Dumnezeu, que j'ai eu parmi vous că am fost printre voi, une marche, une conduite digne. am avut o umblare printre voi, Juste o umblare irréprochable. demnă. Și Il fără a pris reproș. Dieu à témoin A luat pe Dumnezeu ca martor et le peuple. și poporul. Ah oui. Da. Samuel grandissait Samuel creștea devant les hommes înaintea Les hommes oamenilor, voyaient. oamenii vedeau et devant Dieu. și înaintea lui Dumnezeu. Donc la croissance Deci creșterea est visible. este vizibilă. Comme la croissance dans le naturel est Ca visible. și creșterea în cele Dans firești le este spirituel vizibilă, aussi, même chose. în cele duhovnicești același lucru. Et ici, Și aici, la question d'abord est celle-ci. întrebarea este aceasta. Le baptême du Saint-Esprit Botezul cu Duhul Sfânt est-il la même chose que la nouvelle este naissance? același lucru cu naștere din La nou? réponse est Răspunsul, non. nu. Et il met un point. Și pune un punct. Maintenant écoutez. Ascultați-mă. Cette déclaration Această declarație, sortie du livre des âges de l'Église ieșită din cartea epocii bisericii, ne vient pas de la bouche de frère Branham, nu vine din gura fratelui Bram, mais dar plutôt de l'auteur du livre. mai degrabă de autorul cărții. C'est pourquoi Iată de ce elle ne se trouve dans aucune des prédications enregistrées nu se regăsește nicio predică înregistrată et en plus, și mai elle mult n'est pas conforme aux Écritures. nu este conformă Scripturii. C'est pourquoi, mes frères, De aceea, frații mei, tout ce que nous pouvons prêcher tot ce noi putem să predicăm ou vous dire sau să vă spunem, doit avoir un appui dans la Bible. trebuie să aibă o bază în Biblie. Frère Branham nous Fratele dit, Bram ne donc spune, Dieu tient sa parole. în Dumnezeu ține cuvântul Toute său, prédication orice qui predică sort, care iese que ce soit par qui, un să archevêque, fie archibishop, prin oricine, peu importe. nu contează Si prin cine. cela n'a pas son appui dans la Bible, N-are o bază în Biblie, mettez cela de côté. puneți asta deoparte. De même, Tot așa, toute expérience orice qui ne experiență cadre pas aux Saintes care nu se Écritures, încadrează în nous Sfintele mettons Scripturi, cela de côté. punem asta deoparte. Tout Orice doit être fait trebuie făcut d'après la parole du Seigneur. după cuvântul Domnului. Je n'ai pas le droit Nu am dreptul de dire ce que moi je veux. să spun ceea ce vreau eu. Je n'ai pas le droit N-am dreptul de prêcher la manière que moi je comprends. să predic așa cum eu înțeleg. Mes bien-aimés frères, Dragii mei frați, dans ce temps de la în fin, acest timp de sfârșit, Dieu nous envoie un prophète. Dumnezeu ne-a trimis un proroc.
L'âge de Laodicée, Epoca qui est Laodicei, le dernier care âge. este ultima epocă. Le message de Noé Mesajul lui Noe était important era et il important a apporté la vie și a adus viață à cette époque-là. pentru acea epocă. Le message de Moïse Mesajul lui Moise était très important era foarte et important a donné la vie și a dat à cette viață époque-là. acelei Mais ce epoci. message-là, Dar acel mesaj, dans notre temps, în timpul nostru, non. nu. Pourquoi? De ce? C'est comme si vous prenez E ca și cum ați luat voi le médicament qu'il medicamentul faut donner à un enfant de 5 ans, care trebuie dat la un copil de vous 5 ani donnez cela à Frère Bovic. și voi dați aceasta, frate. Ça ne fera rien. Asta nu va face À nimic. cause de son poids, Din pricina de greutății sa sale, taille, a înălțimii de sale, l'âge. a Il faut vârstei, doubler de dose. trebuie să dublezi L'enfant doza. c'est 100 grammes, Copilul lui lui 5 on lui grame dira 1000 grammes. și lui 1000. o se dea Un gram, 1000 un gram. Ah, sau un gram. l'enfant dira deux petites cuillerées comme ça. Doar o Lui on lui linguriță așa, dira non, pas ça. Pas. pentru el Lui nu il faut asta. des comprimés. Îi trebuie ceva comprimat. Pourquoi? De ce? Son âge, Pentru că vârsta lui, son poids, greutatea tout lui, compte. totul contează. Pour l'âge de Laodicée, Pentru timpul Laodicei, le péché est tellement arrivé très haut. păcatul a ajuns așa de sus, La corruption est arrivée tellement très haut așa a ajuns de sus, que Dieu pentru că Dumnezeu devait prendre un homme trebuia să iei un om avec l'esprit d'Élie. cu Duhul lui Ilie. Pourquoi? De ce? À chaque fois l'esprit d'Élie est en scène. De fiecare dată Duhul lui Il ne Ilie peut pas avoir peur de pointer le péché. nu are frică să Et l'âge de punteze Laodicée, păcatul și il epoca fallait Laodicei, quelqu'un de ce calibre-là. e cineva care este de calibrul acesta. Et cet homme de Dieu, Acest om al lui il Dumnezeu est allé se reposer. s-a dus să se odihnească. C'est le dernier âge, Este ultima qui est le epocă, dernier, le 7e care âge. este ultima și așa Ce n'est pas epocă. Sardis, Philadelphie. Nu e Sardes sau C'est l'âge de Filadelfia, Laodicée. dar epoca C'est Laodicei. dans cet âge Și în această epocă, où il y aura un groupe d'hommes et de unde femmes va fi un grup de qui oameni, ne de verront bărbați și point la femei, mort, care nu vor vedea qui auront moartea, l'enlèvement vivant. care vor trăi C'est pourquoi dans cet răpirea. âge, De aceea, în timpul acesta, Dieu nous a envoyé, Dumnezeu ne-a trimis, quand il a repris le când l-a prophète, luat pe un prorocul, serviteur fidèle et un prudent. slujitor credincios și înțelept. Pourquoi? De ce? Parce que l'épouse Pentru ca doit mireasa arriver. trebuie să ajungă, Il doit être présenté trebuie să fie sans înfățișată, tache, fără pată, ni ride, fără ni zbărcitură rien de sau semblable. ceva asemănător. Parole de sa parole. Cuvânt din Os de cuvântul ses lui. os. Oase Il din nous oasele fallait lui. un homme comme cela Ne trebuia un om qui ca peut nous acesta, care dire poate să ne spună cet enseignement-là această învățătură n'est même pas sur le banc nu enregistré este pe benzile înregistrate et Și- c'est contraire aux și Écritures. este Parce împotriva que toute Scripturii. chose Pentru că doit toate être ramenée trebuie să fie à la Bible. în Biblie. C'est cela notre absolu. Asta este absolutul nostru. Et nous le croyons comme Și cela noi o ici. credem așa. C'est comme cela. Este așa. Frère, imaginez-vous, Imaginați-vă un pic, malgré que frère Franck est là, chiar dacă fratele Frank este aici, vivant qu'il est, în viață, regardez toutes ces déviations. uitați-vă la toate aceste Bon, s'il devieri. n'était pas là, Dacă n-ar fi fost quand el le prezent, prophète est retourné à la când maison, prorocul s-a dus qu'est-ce qu'on acasă, allait être? ce am fi fost noi? Malgré qu'il est sous la terre, Cu toate că este pe chacun pământ, nous sort ses révélations. fiecare iese cu descoperirea lui. Dieu nous aime. Dumnezeu ne iubește Et Dieu se soucie des élus. și Dumnezeu se îngrijește Dieu de aleși. se soucie que de vierges sages. Dumnezeu se îngrijește doar de C'est à fiecare eux fete. qu'il a envoyé Le-a ce trimis ministère fidèle această et prudent slujbă credincioasă și aux înțeleaptă vierges la sages. fecioare înțelepte. Et celui Și acesta qui s'écarte de ce care ministère se îndepărtează de această est en slujbă dehors de la este volonté de în Dieu. afara voii lui Dumnezeu. Frère, Fraților, pour que l'épouse pentru ca arrive, mireasa să ajungă, Dieu, de par sa pression, Dumnezeu în cunoștința lui, il connaissait, il avait déjà vu el l'âge de el Laodicée. deja au văzut epoca Il dit Laodicei. cet âge, Și au zis această cet âge, epocă, această il fait un epocă prophète, va avea un proroc, pas n'importe qui, nu oricine, qui a l'esprit d'Élie, cu Duhul lui Ilie, comme un Jean-Baptiste. ca un Ioan Il Botezătorul. n'avait peur de personne. N-avea frică de nimeni. Il dit, roi, Au zis, il împărate, t'est pas permis de prendre nu cette ți este femme. permis să iei această femeie. Même si vous allez me tuer. Chiar dacă mă veți omorâ, Jean-Baptiste n'avait pas peur. Ioan Botezătorul Il n-avea dit, cette frică. femme, c'est la femme Au zis, d'autrui. aceasta este Il t'est femeia pas permis de la altuva. prendre. Nu ți este permis ca să o iei. Dans notre temps, În timpul nostru, le péché est légalisé. păcatul legalizat, Le monde est corrompu. lumea este coruptă. Dieu dit pour Dumnezeu spune Laodicée, pentru Laodicea, il faut un homme trebuie un
Et avec l'esprit d'Élie, cu Duhul Ilie il a envoyé cet homme-là. și a trimis acest om. Cet homme est allé se reposer. Acest om s-a dus să se Il a terminé rânească son travail. și a terminat lucrul lui. Mais pour arriver, Dar ca să ajungi, frère Branham fratele est Branham retourné à la maison s-a întors parce qu'il acasă a terminé son travail. pentru că și-a terminat treaba lui. Donc Dieu Atâta n'avait pas encore fini avec lui. Dumnezeu n-a Il fi pouvait terminat pas le cu el, retirer. nu putea să-l iei. Mais il a retiré Dar lua la el la tâche qui lui a été donnée. lucrarea care a fost Est dată, arrivé à la a fin. ajuns la sfârșit. Même ce matin, Chiar și în dimineața aceasta, si dans le livre dacă în cartea de Dieu, lui Dumnezeu, où sont inscrits tous nos jours, unde sunt scrise toate si zilele ton noastre, temps arrive, dacă timpul tău a que tu ajuns sois au Japon, ca să fii que tu în tu sois au Japonia, Canada, să fii în que tu Canada, sois au village, să fii în țara tu vas țară, mourir. tu vei muri. Mais si Dieu Dar dacă n'a pas Dumnezeu encore fini avec toi, nu a terminat încă cu même si tine, tu es au fin fond du chiar village, dacă ești în tu fundul ne satului, mourras pas. tu nu vei muri. C'est pourquoi Simeon De aceea Simon l'a compris. a înțeles. Quand il a pris le petit enfant, Când a luat il dit copilașul, maintenant Seigneur, a zis, acum, mon Doamne, temps est arrivé. timpul meu a Laisse ajuns. aller ton serviteur en Lasă paix. pe slujitorul să plece Mais în avant pace. ça, Dar înainte de asta, il ne pouvait pas. el nu putea. David dit à Salomon, David a zis lui Solomon, rien ne pourra t'arriver nimic nu se întâmple avant que tu puisses achever la maison. înainte ca să poți să termini Rien casa. ne pouvait arriver à Salomon. Nimic nu se putea întâmpla lui Solomon. Quand Dieu t'appelle pour Când une Dumnezeu tâche, te cheamă pentru o lucrare, s'il a terminé avec dacă a toi, terminat cu tine, il a terminé. o terminat. Amen. Sinon, Dacă nu, frère Branham, fratele Bram, frère, les gens disent, non, Oamenii zic, Dieu oh, n'a pas été surpris. Dumnezeu n-a fost surprins. Cet homme a fait un bon travail. Acest om a făcut un lucru bun. Cet homme a fait un beau travail. Acest om a făcut un lucru bun. Quel diplôme il avait? Ce diplomă a avut el? Dieu Dumnezeu enlève un homme a luat un om qui n'a pas fait l'université, care n-a terminat mais afin de universitate, confondre les intelligents. dar au confundat Voilà înțelepții. pourquoi Matthieu 11, De ce 25 dit, Matei spune, je te loue, Père, te laud, Tată, de ce que tu as caché ces choses că ce ai ascuns aceste aux lucruri, de ce sages, aux înțelepți intelligents, și pricepuți, tu les as révélés și le-ai aux descoperit enfants. Je pruncilor. te loue Te laud. parce que tu l'as voulu. Pentru că așa ai găsit tu cu Tu cale. l'as voulu ainsi. Așa ai găsit tu cu cale. Gloire soit rendue à Dieu. Slavă lui Dumnezeu. Si ce n'était pas le cas, Dacă n-ar fi fost où cazul, serions-nous? unde am fi fost Quel noi? diplôme j'ai moi? Ce diplomă am Mais eu? il a voulu. Dar el a vrut așa. Ah, frère, celui qui a caché ces choses, Ceea ce a ascuns aceste la lucruri gloire de Dieu, Slava lui c'est de Dumnezeu. cacher ces choses. a fost ascunsă de Et Ésaïe și 45, Isaia 45. le Dieu d'Israël, Dumnezeul lui il était Israel un Dieu qui se cache. este un Dumnezeu care se ascunde. Que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Nous sommes au bon endroit. Noi suntem într-un loc bun. Ouais, je le dis avec assurance. O zic cu C'est siguranță. pas que je tâtonne. Nu pentru că Nous îndoiesc. sommes dans la Nu. volonté de Dieu. Noi suntem în voia lui Dumnezeu. Nous sommes dans la volonté Noi de Dieu. suntem în voia lui Dumnezeu. Alors, quand quelqu'un s'écarte de cette voie, Când cineva se depărtează nous de avons această que pitié de cale, lui. noi doar putem să avem milă de el. Seigneur, Doamne, aide-le. ajută-l. Frère, Frate, rejetez ce ministère. să respingi această Je ne sais pas tu es slujbă. où. Nu știu unde ești tu. Dénigrer ce Să ministère. denigrezi această slujbă. Donc tu dis à Dieu pourquoi tu Tu l'as spui envoyé. Dumnezeu, de ce l-ai trimis tu? J'allais comprendre le message sans lui. Aș fi Tu nous as înțeles envoyé mesajul frère fără Franck. el, tu ne-ai trimis pe Pourquoi? fratele Frank. De Mais ce? ça c'est grave. Asta e grav. C'est pourquoi De ce? les vierges sages, eux, Fecioarele înțelepte ele, comme nous l'avons dit à așa Londres, cum am zis în Londra, que les gens pouvaient voir Jean-Baptiste. oamenii puteau să-l vadă pe Ioan Ils disent, mais nous Botezătorul connaissons son père. și spuneau, cunoaștem pe tatăl său. Et son père c'est Zacharie. Tatăl său este Zaharia. Mais nous le voyons. Noi îl vedem, noi îl cunoaștem. Mais les élus, Dar aleșii voyez l'accomplissement vedeau împlinirea d'Ésaïe 40. a lui Isaia 40. Ce qui était prononcé Ceea ce a fost dans l'Ancien Testament. pronunțat în Vechiul Testament, Les élus aleșii ne voyaient pas son père, sa mère. nu Voyez vedeau pe tatăl său, pe l'accomplissement. mama sa, dar vedeau Dans notre împlinirea. temps, même În chose. timpul nostru același lucru. Les gens peuvent voir cet Oamenii Allemand qui pot să monte, qui descend. vadă de acest om care Les se élus, vadă, eux, dar aleșii voient l'accomplissement de l'écriture. împlinirea Scripturii. Laquelle? Care?
Quel est donc ce serviteur? Care este deci Bien-aimés robul? frères, Dragii mei et frați, c'est là, și aceasta c'est par révélation. este prin descoperire. Quand Dieu te révèle Când cela, Dumnezeu îți descoperă aceasta, personne nimeni ne peut te l'ôter. nu poate să-ți o iei. Impossible, frère. Imposibil, frate. C'est par révélation. Este prin descoperire. La Bible entière, frère. Il Biblia ne faut pas întreagă. lire la Bible comme un Nu journal. trebuie să citești Biblia ca un jurnal. Non. Nu. Quand Dieu nous révèle cela, Când Dumnezeu ne descoperă c'est toate un acestea, son en nous. este o pecetă în noi. Et l'homme de Dieu dit, Un om al lui Dumnezeu spune, elle n'est pas conforme aux Écritures. nu este conform Scripturii. Maintenant, il nous dit ici, Ne spune așa. l'une Una est la nouvelle naissance par l'Esprit, este o par le naștere din Saint-Esprit. nou prin Duhul Sfânt, L'autre alta est l'expérience d'être rempli du Saint-Esprit. este să fii experiența umplerii cu Duhul Sfânt. Donc, Deci, la nouvelle naissance nașterea din nou n'est pas égale au baptême du nu este Saint-Esprit. egală cu botezul cu Duhul Sfânt. L'une Una est la nouvelle naissance par le este Saint-Esprit. naștere din nou prin Duhul Sfânt, Donc c'est une naissance. este o naștere, Nous naissons. noi ne naștem. Écoutez. Excusez-moi. Pourquoi je Iertați-mă, suis contre les religions organisées? J'aime lire iubesc să pour qu'il n'y ait citesc, pas trop de commentaires. ca să nu fie multe comentarii. Écoutez ceci. Écoutez ceci. Naître de nouveau Să fii născut din nou signifie înseamnă naître d'en haut. să fii născut de sus. Amen. Amen. De la même manière que nous naissons ici-bas sur la Tot așa terre, cum ne naștem noi aici pe pământ, nous devons aussi naître. noi de altfel De trebuie să fim nouveau născuți din nou. signifie naître d'en Înseamnă haut. să fii născut de sus. De nouveau veut dire Din nou vrea să spună d'en haut. de sus. Je suppose que vous savez cela. Mă gândesc că vă știți asta. Être né de nouveau Să fii născut din nou signifie donc înseamnă deci être né d'en haut. să fii născut de sus. Vous pouvez chercher dans le dictionnaire Voi puteți si să vous voulez. căutați în dicționar. Cela veut dire Asta vrea să une spună naissance o naștere qui vient d'en haut. care vine de sus. Parce que, Pentru că étant né ici-bas, născuți aici jos pe pour pământ, être né de nouveau, ca să fii născut din vous nou, devez naître de là-haut. voi trebuie să fiți născuți de Pour être sus. né de nouveau. Ca să fiți născuți din Ce nou. royaume-là Această est împărăție tellement plus haut este mai que sus ce royaume-ci. decât această împărăție Il de est jos. tellement plus glorieux Este mai que ce glorios royaume-ci, decât această que împărăție jos, celui-ci. decât aceasta de jos. Naître de nouveau. Să fii născut din nou, Naître d'en haut. să fii născut de sus. Il y a beaucoup de choses à dire. Sunt multe lucruri de spus. Et l'homme de Dieu nous dit, Și omul lui Dumnezeu ne spune, l'une una est la nouvelle naissance par le Saint-Esprit. este naștere Vous din nou comprenez prin maintenant? Duhul Sfânt, Naître înțelegeți? d'en haut. Să fii născut de sus. L'autre, Alta c'est l'expérience d'être rempli du este Saint-Esprit. experiența ca să fii umplut de Duhul Dans Sfânt. les Actes des Apôtres, În Faptele chapitre Apostolilor, 8, capitolul 8, plusieurs, mai mulți, à cause de la prédication de l'évangéliste Philippe, din pricina predicii lui Filip, crurent au et crezut se firent baptiser. și au fost botezați. Puis vinrent de Jérusalem După aceea, către Ierusalim, les apôtres apostolii qui prièrent pour ceux qui étaient devenus croyants, care s-au rugat pentru cei care au devenit credincioși, afin qu'ils reçussent le Saint-Esprit. ca să primească Duhul Sfânt. Dans les Actes 10, În Fapte 10, ceux qui ont cru cei ce au crezut ont tout expérimenté lors d'une seule réunion. au experimentat Acte totul 10. într-o singură adunare. Le În groupe Fapte de 10, Corneille, le groupe de Corneille. grupul lui Corneliu. Ils ont tout, il dit, ils ont tout expérimenté dans une seule réunion. Ei totul au experimentat într-o singură adunare. La repentance, Pocăința, le pardon, iertarea, la justification, neprihănirea, nouvelle naissance naștere din nou et le baptême du și Saint-Esprit. botezul cu Duhul Sfânt. Au travers de la nouvelle naissance, Prin naștere din nous nou, devenons des fils et des filles de noi Dieu. devenim fii și fiice ale lui Dumnezeu. Au travers du baptême du Saint-Esprit, Prin botezul cu Duhul Sfânt, nous sommes placés noi suntem puși comme membres dans le corps de Christ. ca și mădulare în trupul lui Hristos Et nous recevons la force pour le și noi service. primim puterea ca să-L slujim. Et nous avons dit, Și noi am 1 spus, Timothée nous dit, 1 Timotei ne spune, l'esprit qui nous est donné, Duhul care ne-a fost dat ce n'est pas l'esprit de nu timidité. este un duh de Au frică, contraire, dimpotrivă, de force, de putere, d'amour de et de dragoste sagesse. și de înțelepciune. Vous
Vous voyez la différence? Vedeți diferența? Au niveau du baptême du Saint-Esprit, Despre botezul le cu Saint-Esprit Duhul Sfânt, nous place. Duhul Sfânt Placé. ne pune. Frère, là, Frate. moi, ça me donne l'assurance sûre. Asta îmi dă o siguranță sigură. Alors, qui peut prendre ma place dans le Cine corps de poate Christ? să iei Qui? mie locul în trupul Si lui c'est lui Hristos? qui m'a placé, Dacă El este Cel care qui mă peut place, prendre ma place? cine poate să iei On locul peut meu? prendre ma place dans l'assemblée locale. Poate să Oui. iei locul în Ma adunarea chaise qui est là, locală. j'aime bien cette chaise-là. Oh, iubesc Et acest ils ont scaun. pris ma place. Ils m'ont Oh, au luat pris. C'est locul meu. bien. E Dans le nimica. corps Dar în de trupul Christ, lui Hristos, quand lui vous place, când El vă pune, c'est ta place. este locul tău. Alléluia. Alléluia. C'est pourquoi, mes frères De et aceea, sœurs, frații mei, quand nous venons à când l'église, venim la adunare, ne soyons pas des Chanel. să nu fim firești. Ils ont pris ma place, Oh, ma là, place. locul Quelle meu, locul place? meu. Ce loc? C'est lui qui nous place dans le Care ne corps. pune în trup. Ou tu t'es placé seul. Ori tu te-ai pus singur. Mais si c'est lui qui t'a placé, Dar dacă este El care te-a pus, c'est pourquoi, de aceea, dans ce travail, în această nous ne pouvons pas în nous acest copier. lucru, noi nu putem să ne copiem. Je vais prêcher comme le frère Michael O Cachat. să predic Ça ca și n'ira fratele pas. Micael. Asta nu va Cela merge. veut dire, Asta vrea să zică je sors de ma place. că eu ies de pe locul meu. Oh, je vais prêcher comme Ewald Frank. O să Toi, tu predic ca es. și Eval Frank. Ça n'ira pas. Asta nu va merge. Tu sors de ta place. Tu ieși de pe locul tău. Si tu as la bonne place, Dacă tu ai un loc bun, Dieu t'utilisera puissamment là. Dumnezeu te va folosi puternic. Pourquoi il y a des chaos? De ce sunt haos? L'Écriture dit Scripturile qu'il spun n'y ait pas beaucoup qui enseignent. să nu fie mulți învățători. Pourquoi il y a des chaos? De ce sunt Quand celui qui n'est pas enseigné veut enseigner. când cel ce nu este Mais il învățător nous vrea să amène des învețe? faux enseignements. Noi avem învățături false. Il nous amène des fausses doctrines. Și ne aduce învățături false. Un vrai O enseignement. adevărată La învățătură, doctrine qui vient de la Bible învățătura care vine ne din Biblie, peut pas diviser le peuple. nu poate să despartă poporul. Un vrai O enseignement adevărată învățătură unit toujours le peuple. unește tot timpul Et poporul Dieu du ciel. și Dumnezeu din C'est cer. lui le premier. El care este Il primul, est écrit dans Genèse este scris în que la Geneza, lumière soit lumină să et la fie lumière fut. și lumina a fost. Dieu sépara. Și Dumnezeu a La despărțit. parole de Dieu sépare, Cuvântul lui Dumnezeu mais desparte, pas diviser. dar nu despărțire. C'est écrit. Este scris, Séparez-vous d'eux. Pas despărțiți-vă de ei. divisez-vous d'eux. Ah. Nu. Sortez du milieu d'eux. Ieșiți din mijlocul lor. Séparez-vous. Ne Despărțiți-vă. touchez pas ce qui est impur. Nu vă atingeți Pas ce este curat. divisez-vous. Nu se Séparez-vous. Dar despărțiți-vă. Et la séparation, Și separarea, c'est quand nous séparons. când noi separăm, Quoi, on peut prendre quoi? să luăm ce? Les boucs et les brebis. Pe berbec și Ils n'ont pas la même nature. ei n-au aceeași natură. Une brebis est une brebis O oaie este o oaie, qui est prêt à perdre ses droits, care este gata să-și piardă qui ne drepturile ei, revendique pas ses droits, care nu-și revendică qui drepturile, n'est pas révolté, enfin, c'est nu este révolté, revoltată, qui est prêt à donner même sa tête. nu este cu capul Mais sus, le bouc, non. dar Tu veux berbecul nu. avancer, il a ses cornes, il veut se Tu vrei să défendre. mergi în față și el nu vrea să se Frère, apere, même si on te frate. combat, Chiar dacă se ne luptă te cineva défends împotriva pas, ta, nu te parce que apăra. tu es une brebis. Pentru că tu Laisse ești o ton oaie. Dieu te défendre. Lasă pe Dumnezeu tău să te apere. C'est lui qui combattra pour Cel toi. care va lupta pentru Nous ne tine sommes este pas El. des boucs ici, Noi frère. nu suntem berbeci aici. Ils ont fait. Au Je făcut. vais me venger. O să Tu ne es un reveni. bouc, Tu ești un berbec atunci. pas une brebis. Nu o oaie. La parole de Dieu Cuvântul lui sépare Dumnezeu des desparte choses qui n'ont pas la même nature. de lucrurile care nu au aceeași natură. Mais diviser, Dar să Cela vient du divizezi, diable. asta vine de la diavol. c'est pourquoi l'écriture est De aceea claire. Scriptura este clară. Éloignez-vous d'eux. Depărtați-vă de Ce qui ei. provoque des divisions. Cei care Éloignez-vous d'eux. Ils Îndepărtați-vă voient, de ils ei. ont un mauvais esprit. Ei au un duh rău. Parce que c'est lui qui est conduit par l'Esprit de Pentru că Dieu. cel ce este călăuzit de Duhul lui Dumnezeu, Il a un vrai care are enseignement. o adevărată Il a la învățătură, doctrine de la Bible. are o învățătură a Il Bibliei, ne peut pas diviser le peuple de nu Dieu. poate să divizeze Son poporul lui Dumnezeu. enseignement Învățătura va lui toujours unir les enfants de va Dieu. tot timpul copiii lui Parce que Dumnezeu. Dieu appelle son Pentru că peuple au Dumnezeu rassemblement. cheamă pe poporul său la o adunare. Amen. Amin. Alors quand des gens viennent avec des enseignements, Când oamenii vin cu o învățătură, comme la nouvelle naissance, că nașterea din nou, c'est le baptême du Saint-Esprit, c'est la même chose. botezul cu Mais Duhul ce sont Sfânt, des enseignements qui vont donner des troubles au peuple. acesta este o învățătură care va încurca poporul. Nous pouvons faire ces erreurs avant, Noi puteam face Mais aceste aujourd'hui- greșeli înainte, dar astăzi, avec
des ministères mandatés, astăzi cu o slujbă je trimisă, vais aller continuer à soutenir mes faux enseignements. să mai continui să susțin învățăturile Non, false. je Nu, m'appuie même sur la broche. Tu vois, frère, le livre ici. mă bazez pe o C'est broșură, bien. pe alta, este bine. Toute affaire Dar tot doit așa, être réglée totul trebuie să fie sur la reglat déposition pe mărturia de deux a doi ou de 3 témoins. sau 3 martori. Bon, tu prends ton livre ici, Tu iei cartea asta aici, les âges de l'Église. din epoca bisericii. Tu as ton un témoin là. Tu ai doar Bon. un martor. Moi, je viens avec, comme il est écrit. Eu vin aici cum este scris. Cela ne se trouve même pas sur aucune des prédications enregistrées. Asta nu se regăsește în nicio predică înregistrată. À part ça, Cu toate astea, j'amène l'Urim et Tumim. îl iau pe Nurim și Tumim. Celui-ci, Acesta il ne peut pas être en dessous de ça. nu poate să fie sub o predică. Parce qu'au commencement Pentru că la început était la parole. era cuvântul. Donc notre force, Puterea c'est pas vous noastră. voyez l'homme de Dieu De ce dire voi vedeți pe omul lui Dumnezeu Même à spune, Londres. chiar și în Londra, que moi c'est les Écritures. că eu cu Scriptura. Donc celui-ci, quand je viens avec, Când eu vin cu asta je viens avec celui-là. și vin cu Faut aceasta, pas les faire combattre. nu trebuie să se lupte între ele. Non. Nu. Faut pas commencer au frère. Să nu încep să spui, On ne doit pas les faire combattre. nu trebuie să-i facem să se lupte. La parole révélée ne peut pas combattre la parole écrite. Cuvântul descoperit nu poate să se lupte cu cuvântul scris. Tu viens avec tes brochures, Tu vii cu broșura ta, moi je t'amène aussi les autres. eu îți aduc și eu altele Après je vais terminer avec ça. și după aceea voi termina C'est cu pourquoi aceasta. l'homme de Dieu dit, De aceea omul lui Dumnezeu ce n'est spune, même pas sur les bandes enregistrées. nu este nici pe bandele înregistrate. Et en plus, c'est pas conforme aux Écritures. Și mai mult, nu este conform Scripturii. L'une, c'est une naissance. Una este o naștere, L'autre, alta, comme nous le lisons là, așa cum noi citim aici, l'une est une naissance, l'autre una c'est este o l'espérance d'être naștere rempli nouă du și Saint-Esprit. alta este ca să fii umplut cu Duhul Et Sfânt. nous recevons la force pour le service. Și noi primim puterea ca să-L slujim, Maintenant, écoutons, pour terminer. ca să terminăm. La chose importante Lucrul important, est que nous les expérimentions tous les deux. ca noi să putem să le experimentăm pe amândouă. La chose importante Lucrul important, est que nous les expérimentions tous les deux. a noi să le experimentăm pe amândouă. Que ce soit Să fie en une fois într-o singură dată ou que cela arrive séparément, sau că aceasta se întâmplă separat, comme le groupe de Corneille. ca și grupul Dans lui Acte Corneliu 10. în Fapte 10. Nous l'avons lu avec vous. Noi am citit Ce cuvântul. groupe-là, Acest grup, dans une seule réunion, într-o singură adunare, Pierre vient, Petru a venit, il prêche. a predicat Dans la seule réunion-là, în singura nous adunare l'avons lu acolo, avec vous. am citit cu Ils voi, ont eu la repentance, ei au avut pocăința, le pardon, la iertare, justification, neprihănirea, la nouvelle naissance, nașterea din nou le baptême du și Saint-Esprit. botezul cu Duhul Sfânt. Acte 10. Fapte 10. Alors l'homme de Dieu nous dit, Atunci omul lui Dumnezeu ne ce qui est spune, important, ce este c'est important de les expérimenter les deux. este ca să le experimentezi pe amândouă. Soit en une fois, Fie din Gloire o à Dieu. singură dată, slavă lui Dumnezeu, ou cela peut arriver séparément. poate să fie și separat. Mais le problème, Dar problema c'est d'expérimenter les deux. este ca să experimentezi pe amândouă. C'est pourquoi De aceea, l'homme de Dieu toujours nous dit dans le temps est proche omul lui Dumnezeu spune în timpul que este le baptême aproape, c'est bien rendre complète la nouvelle naissance. ca botezul să vină să completeze nașterea din nou. Frère, que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Il y a des discussions ici, Sunt des discuții choses aici, inutiles, lucruri parce que inutile, nous sommes encore charnels. pentru că încă suntem firești. Alors on se bat, Atunci des dezbatem pantalons, pantaloni, des mèches, de vernis à ongles, unghii, la jupe c'est vopsite, où, la longueur, fusta, le lungirea, maquillage, machiajul, juste un peu de vernis, frère. un pic de Qu'est-ce vopsea, que ça frate. fait? Ce face asta? Frère, ça, Frate, asta, frère, les cheveux, părul, un petit crayon, un pic de qu'est-ce que ça creion. fait, frère? Ce va face asta? Mais c'est pas moi, Dar nu eu, c'est pas moi. nu eu. Que dit Dieu? Ce spune Dumnezeu? Pas moi. Nu eu. Mais si nous sommes nés de Dacă nouveau, noi suntem născuți din nou, vous avez la nature divine. voi aveți natura divină. Automatiquement, tes goûts changent, frère. Automatic gusturile tale se schimbă. Voilà le secret. Iată secretul. C'est ça le secret, Asta este frère. secretul, frate. Nous sommes encore dans des discussions charnelles Noi încă discutăm lucrurile firești pour le corps, pentru trup. embellir le corps. Mais quel est l'état de ton âme? Dar care este starea sufletului tău? Jésus-Christ revient Iisus Hristos bientôt. revine în curând.
Quel est l'état de ton Care âme? este starea sufletului tău? Mais nous nous disputons des choses Dar noi ne inutiles. certăm despre lucruri inutile? Non, Nu. notre âme, Sufletul nostru. où est-ce que nous serons? Unde vom fi noi? Nous chantons toujours, Nous cantăm entends-tu noi. le cri? Auzi tu strigătul? Où seras-tu? Unde Mon vei fi frère, tu, ma sœur, sora mea? frère, Frate, changeons. să ne schimbăm, Recherchons les choses d'en haut. să căutăm lucrurile de sus, Arrêtons des discussions inutiles. să încetăm Non, cu ce... cherchons les choses d'en haut. Să căutăm lucrurile de sus. Bien-aimés, Dragii ça mei, fait 5 ans. 5 ani Ma vie ne change pas. și viața mea nu se Cherchons des choses schimbă. d'en haut. Să umblăm după Nous lucrurile de pouvons sus. prier avec vous Noi ici, putem să ne rugăm aici cu voi. mais pas toujours des Dar questions nu tot qui n'ont rien à timpul voir. întrebări care n-au nimic de a face. Je lisais dans une brochure, Am et citit les frères într-o Branham, broșură de a fratelui Bram. questions et réponses. Întrebări C'est toujours și des răspunsuri. questions. Est-ce Erau qu'une tot femme întrebări peut care raser ses pieds? o femeie poate să-și radă Qu'est-ce que părul. ça a à voir? Ce are asta de a face? Bon, est-ce qu'on peut couper les franges să des choses tăiem pic qui n'ont rien à voir avec l'âme? care n-au nimic de a face cu sufletul. Qui n'ont rien à voir avec l'âme? N-au nimic de a face cu Faire sufletul. des petites boucles. Frère, Un pic de șuvițe. nous devons nous intéresser Noi trebuie să ne interesăm l'état de notre âme. despre starea sufletului nostru. Et vous savez, frère, Și voi știți, fraților, une parenthèse. o paranteză. Vous trouvez une sœur Voi puteți să găsiți o soră qui dit elle aime la parole. care spune că iubește cuvântul Elle dit elle est née de nouveau. și vine să fie născută din nou. Elle a un enfant Și are un copil dans le message, în mesaj, mais elle prend l'enfant dar ia copilul et va trouver ses oreilles. și va găuri urechile sale. Nous voyons ce qu'est la sœur. Noi vedem ceea ce este sora. Donc, comme si elle met ces choses, mais Ea nu pune elle les acest fait lucru, sur dar sa petite fillette là. face- Mais frère, elle a 2 fata ans, lui. elle a 2 ans. Oh, frate, Mais are tu numai touches 2 ses ani. oreilles, pourquoi? Dar găurești urechea ei pentru ce? Toi, tu me dis, ah, frère, on Comme était dans le Vespucci, monde, oh. mes parents ne croyaient pas. Ok. Mais toi, une sœur d'humain, tu as D'accord. cru à cette parole. O ai crezut în acest cuvânt? Que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Occupe-nous de choses d'en haut. Să ne ocupăm de lucrurile de sus. Si toi, la maman, tu crois que porter les pantalons, c'est pas bon, Dacă tu, Mais mamă, pourquoi crezi tu că achètes à ta pantalonii nu erau buni, de ce cumperi tu la copilul tău? que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Après, vous verrez, După aceea à vei 17 ans, vedea, elle aura du mal à la enlever ça. 17 ani va C'est avea toi- greu c'est- să- c'est toi qui lui as donné le să dea goût. jos. Tu i-ai dat aceste Tu gusturi. lui as donné le goût. Tu i-ai dat aceste Oh, frère, gusturi. quand elle va grandir, elle Oh, va frate, laisser. Când va Frère, lăsa, la frate, Bible est claire. Biblia este Quand clară. l'enfant est encore jeune, Când copilul este încă mic, c'est pour nous tânăr, les amener à l'école de de aceea noi dimanche. îi aducem la școala Qu'ils puissent duminicală, grandir ca să poată să crească avec cette parole-là cu acest cuvânt en eux. în Ils ei. vont jamais l'oublier. Nu vor uita niciodată. Bartimée, Bartimeu, si vous lisez le prophète, il dit, dacă citiți, sa prorocul maman lui spune, parlait mama lui îi vorbea de Jésus-Christ. du de Seigneur. Iisus Hristos. Un jour, cet homme Și aveugle într-o qu'il zi, était, acest om il entend des bruits. a auzit un zgomot. Il dit, mais c'est qui qui passe? O zis, cine trece? Il dit, mais tu sais pas? Și mais je suis i-a aveugle. zis, Il dit, mais- tu nu știi, eu sunt orb. C'est Jésus-Christ. E Iisus Hristos care Il trece. s'est rappelé. El și-a adus aminte C'est que sa maman pouvait lui dire. ceea ce mama putea să-i Quand spună. Bartimée était à ses pieds, Când Bartimeu era la picioarele ei, Bartimée a dit, c'est mon jour. Bartimeu a zis, este ziua mea. Frère, Frate, quand l'enfant est encore când petit, copilul încă este mic, donne-lui la parole. dă-i cuvânt. Même quand il grandit, Chiar și când il crește, pourra pas se détourner. nu va putea să se întoarcă. Donne-lui la parole avec amour. Dă-i cuvântul în dragoste Il n'oubliera jamais și cela. nu va uita niciodată aceasta. Amen. Nous devons rechercher les choses d'en Noi haut. trebuie să căutăm lucrurile de sus. Pour terminer, Ca să terminăm, nous pouvons les affronter les deux ou arriver séparément. Que cela ne demeure pas une cause de dispute ou de discussion. toate aceste lucruri despre botez și naștere să nu rămână un lucru de discuție și de ceartă, Mais deviennent véritablement des expériences Dar personnelles. să devină experimente personale, Faites par la grâce de Dieu. făcute prin harul lui Dumnezeu. Frère Branham disait, Fratele Branham spunea, lorsque vous croyez au Seigneur, când voi credeți în vous Domnul, recevez des nouvelles pensées, voi primiți une gânduri nouvelle noi, vie. o viață nouă. Mais cela Dar aceasta n'est pas le baptême du Saint-Esprit. nu este botezul cu Duhul Sfânt. Vous expérimentez la nouvelle naissance Voi experimentați nașterea din quand vous nou, devenez croyant. când voi deveniți Alors vous credincioși, avez reçu la vie éternelle. atunci voi ați primit viață veșnică.
Cependant, Dar în tot le acest baptême timp, du Saint-Esprit botezul cu Duhul vous Sfânt intègre au corps de Christ vă pune în trupul lui et Hristos vous communique les dons pour le service. și vă dă un dar pentru ca să-L slujiți. Il y a beaucoup à lire, on lira même prochainement. O să citim și data viitoare. Qu'est-ce que nous Multe voulons citim. dire? Ce vrem noi să spunem? Pourquoi vous devez naître de De nouveau? ce trebuie să fiți născuți din nou? Parce que par votre naissance, Pentru că prin nașterea voastră, vous naissez voi vă nașteți avec un cœur méchant. cu o inimă rea. Par votre Prin naissance, nașterea voastră, vous êtes des menteurs. vă sunteți mincinoși. Votre naissance, Nașterea voastră elle est hybride, elle est fausse. este falsă. Votre naissance, Nașterea voastră, vous naissez des bandits. voi vă nașteți bandiți. Voilà pourquoi Iată de ce. vous devez naître de nouveau. Voi trebuie să vă nașteți din nou. Naître de Să nouveau, vă nașteți din c'est nou. mourir. Este ca să mor. Vous devrez Voi mourir trebuie să et muriți naître d'en haut. și să vă nașteți de sus. Naître à cette vieille Să vă nature. nașteți de vechea natură. Naître à la Să convoitise. vă nașteți la convingere. Faire ces expériences Să faceți réelles. aceste experiențe reale. Ce sont des expériences, Sunt niște frère. experiențe, Ne frate. fabriquez pas la nouvelle Să nu naissance. fabricați nașterea Ah, din nous nou. voyons un frère. Oh, vedem un frate. Bonjour, frère. Bună ziua, frate. Oh, bonjour. Ce n'est pas ça la nouvelle naissance. Asta nu este o naștere din nou. Ah, vous voyez un frère qui marche un peu. Ah, lui n'est pas né de nouveau. Un frate care umblă așa și Ouais. spune că nu este născut din nou. Frate, Ce n'est pas la fabrication. nu este o Vous changez même la fabricare. démarche. Voi Ce schimbați n'est chiar pas la și nouvelle umblarea. naissance. Asta nu este naștere din nou. Tu changes de voix. Tu schimbi căi. Ce n'est pas la nouvelle Dar asta naissance. nu este naștere din Une nou. sœur te salue. O soră Oh, te je la salută. touche pas. Ce n'est pas la nouvelle Asta nu este o naissance. naștere din nou. Hypocrite. Ipocrit. La nouvelle naissance Nașterea din est nou une expérience. este o experiență. Vous mourrez Voi muriți et vous naissez de nouveau. și vă nașteți din nou. Celui qui est né de nouveau, Ce este născut din nou, il ne peut pas haïr. nu Il poate est să enfant de urască. Dieu. Este copil al lui Celui qui est né de Dumnezeu. nouveau, Ce este născut il din ne nou, peut pas calomnier. nu poate să Il est calomnieze. né de Dieu. Este născut din Il a la Dumnezeu. vie divine El are en viața lui. divină în el. Et cet homme, cette femme, Acest om, acest bărbat, ne femeie, fabrique pas des nu choses, fabrică mais lucrurile, il produit. dar Parce que produce c'est sa nature. prin natura sa. Il fabrique pas une Nu sainteté. fabrică o Vous ne sfințenie. demanderez pas Voi nu o să cereți, un mouton de non. Il fabrique pas. el nu fabrică Produce la laine. el Produce. produce lână. Un enfant de Dieu, Un copil al lui il Dumnezeu fabrique pas l'amour. nu fabrică dragoste. Non, Non. Et cet amour de circonstances. Și această dragoste de Quand même circunstanțe. j'aime. Ah, ils me font la guerre, je fais la guerre. Ah, Când un face enfant război. de Dar un Dieu. copil al lui Même Dumnezeu, quand on le critique, chiar când même quand on le este criticat, combat, când il este luptă, l'aimera toujours. el va iubi tot timpul. Pourquoi? De ce? C'est sa nature. Pentru că este natura sa. Oh, la sœur ne me salue plus. Sora Moi nu mă aussi je salută. prends des distances. Și iau Ça, și ce eu n'est pas pour une fille distanță. de Dieu. Asta nu este pentru un fiic al lui Dumnezeu. Frère, Frate, tu aimais ton frère. să iubești pe fratele tău. Tu l'appelais beaucoup ton frère que tu aimes. Tu îl chemai mult pe fratele tău. Il y a un problème, tu changes de o nom. problemă și schimbi. Ça, ce n'est pas la nouvelle. Tu as fabriqué. Tu ai fabricat Mais qu'un enfant de Dieu, dar un copil al lui Dumnezeu, même si tu lui fais du mal, chiar dacă îi faci tu rău, la même, je ne sais pas comment dire. nu știu cum să spun, Amen, mon frère, cette disposition qu'il avait aceeași dispoziție care o avea ne changera pas. nu se va schimba. Nous nous donnons, nous nous fabriquons. Noi C'est pourquoi il y a fabricăm trop ceva, de de désordre, trop de chaos. este multă Les dezordine gens și se haos. sont fabriqués une nouvelle naissance. Oamenii și-au fabricat o naștere din nou. Pourquoi? De ce? Oh frère, je ne fume plus. Oh, frate, nu mai Mais fumezi, je ne bois plus, frère. nu mai beau, frate, Je commets plus adultère. nu mai prea curvezi. Je suis né de nouveau. Eu sunt născut din nou. Bon maître, Bun que învățător. dois-je faire Ce trebuie să fac pour avoir la vie ca să éternelle? am viață veșnică? Mais observe le commandement. Păzește Il me poruncile. dès ma jeunesse. O spus din tinerețea Je mea, l'observe. eu le păzesc. Je dis, ah, il te manque une chose. Oh, îți mă cer un lucru. Frère, Frate, c'est pourquoi nous avons prêché de aceea ici. noi am predicat Nous ne aici. mettons pas les œuvres avant la foi. Noi nu punem faptele înaintea credinței. D'abord, c'est la foi. Prima dată credința Et les œuvres accompagnent celui qui a la foi. și faptele urmează. Pas mettre cei les care au œuvres credință. avant la foi. Să nu pui faptele înaintea credinței. Non, bien-aimé. dragii mei. La nouvelle naissance est une Nașterea din nou expérience. este o experiență. Et celui qui est né de Și cel ce este nouveau, născut din nou, qui est né de Dieu, este născut din 1 Dumnezeu. Jean le dit, 1 Ioan il ne spune, pratique pas le péché. el nu mai trăiește în păcat. Que veut dire pratiquer? Ce vrea să zică Se să sa trăiești? Adică viața Elle est lui. dans cette El continuité-là. este în această continuitate. Non, Nu.
Il peut trébucher, oui. Poate să cadă, Mais pratiquer, dar să nu ça trăiască. devient une habitude. Devine obișnuință. Mentir, mentir, Să minți, mentir, să minți, mentir. să Jusqu'à quand? Până când Il nous a rendus El capables ne-a făcut în pour avoir stare part à l'héritage des saints. să avem o moștenire sfântă. Celui qui est né de Ce nouveau, este născut din Dieu nou, le rend capable. Dumnezeu îl S'il învrednicește. vole, Dacă il ne vole fură, plus. după aceea nu mai fură. Frère, Frate, ne nous donnons pas des choses, je suis né de nouveau. să nu Non, spunem că suntem născuți laissons din un nou. peu le Saint-Esprit. Pas juste là, à cette hauteur-là, La nous această devons tous înălțime, nous examiner. noi trebuie toți să ne cercetăm. Tous, nous devons nous Toți noi examiner. trebuie să ne Est-ce que cercetăm. vraiment je suis né de nouveau Oare ou je într-adevăr me sunt suis născut fait din nou? moi-même? Sau eu însumi mi-am făcut? Quels sont Frère, lisons un peu. Să citim un pic. Tout ça, on laisse. On a des réunions, on va terminer bientôt. O să terminăm în curând. Continuons en semaine. Nous voulons aller tout doucement. Vrem să mergem S'il y a încet. des questions, Dacă sunt posez-les întrebări, puneți. pour qu'à la fin, Pentru că la sfârșit que vous soyez sûrs. să fiți siguri. Sinon, Dacă nu, c'est encore le temps de la grâce. este încă timpul Harului. Ces expériences-là sont vraies. Aceste experiențe sunt adevărate. Lisons 1 Jean. Să citim din 1 Ioan. Un Jean. 1 Jean 3, le verset 8. 1 Ioan 3 cu 8. Celui qui pratique le péché est du diable. Cine păcătuiește este de la Car diavol. le diable pêche dès le Că commencement. diavolul păcătuiește de la început. Le Fils de Dieu Fiul lui Dumnezeu apparu afin de détruire les œuvres ca du să diable. nimicească lucrările diavolului. Quiconque est né de Dieu Oricine este născut din Dumnezeu ne pratique pas le péché. nu păcătuiește, nu trăiește în păcat. Alléluia. Amen. Quiconque est né de Cine Dieu este născut din Dumnezeu ne pratique pas le nu péché. trăiește în păcat. Pourquoi? De ce? Parce qu'il est malin, il est fort. Pentru că este tare. Parce que la sémence de Pentru Dieu că sămânța lui demeure en lui. rămâne în el. Luc 8:11. Luca 8 cu La 11. parole de Dieu, Cuvântul lui Dumnezeu la sémence. este sămânța. Quand la parole se trouve en Cuvântul vous, lui Dumnezeu se găsește în voi. quand tu volais, Când tu furai Tu ne voles înainte, plus. tu nu mai furi. pourquoi? De ce? La parole est en toi. Cuvântul este în tine. Parce que la sémence de Pentru că Dieu, sămânța lui Dumnezeu nous allons le lire bientôt, est en lui. este în el. Et il Și, ne peut pécher. și nu poate păcătui. Pourquoi? De ce? Parce qu'il vient à l'église tous les jours. Pentru că vine la Oh, Dumnezeu. parce que je paie ma dîme. Oh, că plătesc Ah, moi je chante beaucoup. Oh, eu cânt mult. Parce qu'il est né de Dieu. Pentru că este născut din Dumnezeu. Frère, Frate, que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Tout le temps des pleurs, tout le temps. Ça finira Tot timpul quand? te Tout le temps. plângi. Tot timpul te plângi. Când se va termina? Tout le temps. Tot timpul. Oui. À la naissance, La naștere, un enfant qui naît, un copil care se naște, il fait encore ses besoins en lui. Ok, el c'est bon. își face toate Mais cet nevoile. enfant, Dar acest cet copil enfant va grandir. va crește. S'il vous plaît, cet Mă enfant. rog, acest copil, Toujours maman. tot timpul mamă, Po, scuticul, 2 ans, 2 ani, 5 ans. 5 Po, ani, scutec, 7 ans. 7 ani, Po, scutec, 15 ans. 15 ani, Au salon. Po. în salon, scutec. Ah! Bandoukou, vraiment. Quel Într-adevăr, salut. ce? Grandissons quand même. Să creștem un pic. 25 ans. Po. 25 de ani, scutec. 30 ans. Maman, viens me laver. Vino, mamă, să mă speli, 30 de ani. Ça, oui, tu l'as fait à 6 mois. Asta da, ai făcut-o la Tu l'as 6 fait à luni. 2 ans. Ai făcut la 2 C'est ani. normal. Este normal. Tu viens de naître. Tu te-ai născut. Tu viens de naître. Tu numai ce te-ai On născut. peut encore voir des choses un peu floues. Putem să C'est vedem normal. lucrurile așa, este normal. Vous pouvez lire même Frère Bonhomme le dit. Fratele Bram spune și Quelqu'un el, peut être né de nouveau. cineva poate să fie născut Il din nou peut encore y avoir des choses sales. Il peut. și poate să mai aibă C'est lucruri. normal, il vient de păcate, naître. Pentru că este născut din nou. Mais Paul dit, Dar Pavel spune, quand j'étais un enfant, când eram ca un je me copil, comporte comme un enfant. gândeam ca un Quand je copil. deviens un homme fait, Când am devenit om mare, plus de peau. nu mai scutec. Ah non. Nu. Frère, nous Frate, devons un peu réfléchir Noi à trebuie să ça. reflectăm la aceasta. Vous savez, frère, Vă știți, frații, même si moi je tombais devant mes enfants, chiar dacă eu aș cădea je veux me înaintea relever vite. copilor mei, De telle manière que ma m-aș fille ridica ne me voit repede, même pas.
Et quand elle me voit, je fais semblant que tout va très bien. J'ai pas mal. Sinon, Sinon, elle va se moquer de moi, dit, mais papa est tombé. Frère, nous devons grandir. Noi trebuie să creștem. Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Până când? Non! Il ne peut pécher Nu poate să parce qu'il păcătească, est né de Dieu. fiindcă este născut Le din verset Dumnezeu. 10. Versetul 10. C'est par là Prin aceasta que se font reconnaître se cunosc les enfants de Dieu copiii lui et les Dumnezeu enfants du diable. și copiii diavolului. C'est par là. Prin aceasta. Où? Dans la pratique. Unde? În practică. C'est par là. Prin aceasta. Nous revenons. Noi revenim. La foi sans les œuvres, Credința fără la foi fapte avec les œuvres. și credința cu fapte. C'est par là. Prin aceasta. Où, mon frère? Unde, Dans la frate? pratique. Unde? În practică. On te trouve toujours ivre. Te găsim Ivre. tot timpul biat. Enfant de Dieu. Copil al lui Toujours, Dumnezeu, tot toujours, timpul, toujours. tot timpul. 15 ans dans le message. Crescând 25 în ans. mesaj. 25 de ani. Mes frères, Dar frate, non. nu. C'est par là qu'ils se font Prin reconnaître aceasta les cunoaște enfants de Dieu copiii et lui les enfants Dumnezeu du și copiii diable. diavolului. Frère, Fraților, celui qui est né de cel ce este nouveau născut din nou aspire toujours à la sainteté. umblă după sfințenie. Pourquoi? De ce? Il est né de Dieu, El este născut din il Dumnezeu connaît la nature de son Și Père. cunoaște natura tatălui său. Dieu est saint, Dumnezeu este sfânt, il est aussi un saint. el este și el un sfânt. Le petit d'un chat est un chat. Un câine mic este un câine. Le petit d'un chat est un chat. Un pui de câine este un câine. L'enfant d'un homme, c'est aussi un homme. Un copil al lui un om este un om. Le chat Câinele ne peut pas faire miaou. nu poate să Non, facă miau. il va aboyer. El va lătra. Pourquoi? De ce? Sa nature. Pentru că este natura lui. L'enfant, le petit d'un chat, Un ne pui fait pas. de că nu Non, va face wow, il wow, va wow. miauler. El va miaui. Pourquoi? De ce? C'est sa nature. Pentru că este natura sa. Un homme Un om qui met au monde un homme. care dă naștere un Ce om. petit garçon-là, Acest mic ou copil la fille, sau elle va fata refléter va reflecta ce que les hommes et les femmes font. ceea ce bărbații Vous și trouvez une femeile petite fac. fillette Veți vedea o avec des fată poupées, bébé, cu o bébé. păpușă, Elle reflète vede. ça. Ea reflectă Que asta. vous le vouliez ou Că pas, vreți sau nu vreți, à l'âge, la vous la timpul voyez, elle fait à manger. veți vedea C'est ton cum elle. face Elle mâncare. reflète cela. Ea reflectă toată Vous voyez un asta. enfant, Veți vedea un copil à l'âge, la barbe sort. cu barba iese Il mai n'a pas târziu. mis ça. Non, El n-a pus c'est asta. en lui. Era în el. Aussi longtemps qu'il grandit, Atâta timp cât il crește, mange, el mănâncă ça sort, ça produit. și asta se Il ne fait produce. pas d'effort pour que la El barbe nu face pousse. un efort ca C'est barba dans să iasă. lui. Este în el. L'enfant de Dieu lui est Dumnezeu. un petit Dieu. Este un mic Dumnezeu. De la même manière Tot așa. que son Père est saint, Cum tatăl lui său este aussi, sfânt, il aspire el à la sainteté. aspiră Il după aspire à la sfințenie. sainteté. Aspiră Il după manifeste sfințenie. la vie Și divine. manifestă viața divină. Frère, ne venons pas fabriquer des Frate, să nu choses. venim să fabricăm lucrurile. Et une fabrique, non, c'est en lui. Nu, este în el. L'amour est en lui. Dragostea este în el. Aimer la parole, c'est en lui. Să iubești cuvântul este în el. Frère, Frate, que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Que Dieu nous aide. Dumnezeu să ne ajute. Ne fabriquons pas des choses. Să nu fabricăm lucrurile. Si tu n'es pas encore né de nouveau, Dacă tu încă nu ești născut din nou, venez mourir à la croix. vino să mor la cruce. C'est encore possible. Este încă posibil. Le sang est encore là. Sângele încă este prezent. Quiconque croit, Tu, oricine ai fi, c'est encore le temps de la este încă grâce. timpul harului. Ne restez pas là comme vous êtes là. Nu rămâneți așa cum Vous sunteți. allez mourir. O să muriți. Jésus-Christ revient bientôt. Iisus revine în curând. Nicodème Nicodim ou ma soeur, sau soră. mon frère, Frate. si tu n'es d'eau d'esprit, Tu trebuie să fii tu născut ne din peux voir. apă. Tu nu poți să Tu ne vezi. peux entrer dans le Tu nu royaume poți de să Dieu. intri în împărăția Vous Dumnezeu. devrez naître de Voi nouveau. trebuie să vă nașteți C'est din une nou. obligation. Este o On obligație. vous supplie pas. Nu vi se roagă C'est la ceva. condition requise Este condiția pour entrer dans le ca să royaume. intre în împărăție. La nouvelle naissance. Naștere din nou. La nouvelle naissance. Naștere din nou. Naître d'en Să haut. fii născut de La sus. naissance d'en haut, frères et sœurs. Nașterea de Avoir une sus. vie nouvelle. Să ai o viață nouă. Ezechiel 36. Ezechiel 36. J'enterrai de votre corps. Îți voi lua din cœur de capul pierre. vostru inimă de Je vous piatră donnerai un cœur de și vă chair. voi da o inimă de Je carne. mettrai en vous Voi pune în voi un esprit nouveau. un duh Je nou. vous donnerai un cœur Vă nouveau. voi da o inimă nouă. La nouvelle naissance, Nașterea din nou. c'est le renouvellement Este et la reînnoirea régénération intérieure și reînnoirea opérée par Dieu lui-même. făcută de
Dumnezeu Ce însuși. n'est pas un homme qui le Nu, fait. un om este cel care Ce n'est pas face. l'église qui le fait. Nu, nu, biserica Dieu face. lui-même, Dumnezeu par însuși, sa volonté. prin voia Lui. Lisons cela. Să citim asta. Lisons d'abord Ephésiens 4. Să citim din Efeseni 4. Donnez-moi 10 minutes, mes frères. Excusez-moi. Il est midi juste. Este amiază. Ephésiens 4, Efeseni 4, le verset 20. versetul 20. Mais vous, Dar voi ce n'est pas ainsi que vous avez appris Christ. n-ați învățat așa pe Hristos. Non. Nu. Si du moins Dacă cel puțin vous l'avez entendu, l-ați ascultat, et si conformément à la vérité qui est dacă en potrivit Jésus, adevărului care este în Isus, c'est en lui que vous avez été instruits ați fost învățați à vous dépouiller cu privire la felul par vostru rapport à votre vie passée, de viața din trecut. du vieil homme Să vă qui dezbrăcați de se omul corrompt cel par le vechi convoitise care trompeuse, se strică după poftele à înșelătoare être renouvelé și să fiți înnoiți dans l'esprit în Duhul et de votre intelligence minții voastre et à revêtir l'homme nouveau, și să vă îmbrăcați în omul cel nou, créé selon Dieu făcut după chipul lui dans une Dumnezeu justice de o et neprihănire une sainteté și sfințenie que produit la pe vérité. care o dă adevărul. Frère, Frate, c'est pourquoi nous disons, de aceea noi spunem, la fausse doctrine învățătură ne falsă sanctifie pas. nu sfințește. Nous disons Noi spunem que Dieu că Dumnezeu ne peut pas nu sceller poate să une pecetluiască erreur o ni eroare. là où il y a une fausse doctrine. Nu, sau ceva unde Il este o dépose învățătură son falsă. sceau El pune que là pecetea où sa la parole de vérité doar acolo unde cuvântul se adevărului se găsește. Amen. Amin. C'est pourquoi nous De aceea noi lisons, citim, ici c'est écrit, este scris une sainteté o sfințenie que produit pe care la vérité. o dă adevărul. Pas toi. Nu tu Tu te fabriques une sainteté, îți fabrici o sfințenie, tu changes la voix. tu schimbi glasul. Alléluia. Aleluia. Non. Non. Ça, c'est une sainteté Asta fabriquée este chez toi. o sfințenie fabricată de tine, Chez toi, à la maison, oui. la tine acasă, C'est fabrication Macquelaine ou quoi. de la marcă Comme là, sau on écrit fabriqué, si c'est Japon. fabricat Non, în non, non, non. Japonia. Nu. Une sainteté que produit Care face, la vérité. Sanctifie-le par ta vérité. sfințește prin Ta parole adevărul est la tău. vérité. Cuvântul tău este C'est la adevărul. parole de vérité qui nous Cuvântul sanctifie. adevărului ne sfințește. C'est pourquoi il nous faut la De parole de aceea vérité. ne trebuie cuvântul Pas adevărului. des interprétations. Nu interpretări. À la chair. Aici pe Pas des amvon, blagues. nu glume. Nous voulons la parole de Noi vrem vérité. cuvântul adevărului. C'est cette parole de vérité qui nous sanctifie. Cuvântul Qui adevărului nous ne donne la sfințește. vie. Care ne dăruiește viață. Pas tes discours. Nu discursurile tale. Nous ne prêchons pas un homme ici. Noi nu predicăm un om aici. Nous prêchons Jésus-Christ. Noi predicăm pe Iisus Lui qui a pris ma Hristos. place et ta El care a place. luat locul meu și locul tău. Nous ne sommes pas les fanatiques. Noi nu suntem fanatici. Oh, ben pour frère Branham. Oh, nici al lui Non, Frate nous Branham. l'aimons bien, mais nous Noi ne sommes pas iubim mult, fanatiques. dar noi nu suntem Mais nous fanatici. croyons que dans ce temps de la Dar noi credem fin, că în acest timp de Dieu sfârșit envoie un prophète. Dumnezeu a trimis un proroc. Et nous disons merci Noi Seigneur. mulțumim Domnului. La vérité. Adevărul. Il nous faut la vérité. Ne C'est trebuie pourquoi adevărul. De aceea, soyez jaloux să fiți geloși de vos âmes. de sufletele voastre. Quelqu'un qui monte là, Cineva care urcă aici, que ce soit Michel să fie Michel ou qui d'autre, sau oricine qui ne altcineva, donne pas la vérité, care nu dă adevărul, cet homme-là, acest om il nous aime pas. nu ne iubește. Il nous aime pas. Nu ne iubește. Parce que si tu nous donnes pas la vérité, Pentru că dacă tu nu ne dai ce que adevărul, tu nous donnes, c'est quoi? atunci ce ne dai tu este Des ce? mensonges Minciună, qui va produire la mort. care va produce Or, nous, moartea. nous sommes ici Dar noi pas suntem pour aici mourir. nu ca să murim. Frère, Frate. c'est pourquoi j'insiste. De aceea insist. Pas d'amitié Nu prietenii. dans ces choses. În aceste lucruri, Frère, frate, qu'on nous lapide, să ne omoare, mais que la vérité reste. dar adevărul să rămână. Mieux vaut que l'histoire reste ici. Mai bine On a lapidé ce groupe-là à Ninove. Ce- on a Pourquoi? ce groupe-là Parce din qu'ils Ninove. défendaient la vérité. Pentru că au apărat adevărul. Pas de compromis. Nu compromisuri. Frère, ton âme a coûté cher. Sufletul tău a costat scump. Ce n'est pas moi. Ce Nu n'est eu. pas frère Branham. Nu fratele Personne Branham. ne Nimeni. pouvait monter à la croix. Nu putea să urce pe cruce. Personne. Nimeni. Ton Dieu l'a fait. Deci Dumnezeu a făcut-o. Alors, Atunci, ne donne pas ton âme à n'importe qui. nu, Pas de nu pitié dans les choses de Dieu. Nu, Nous sommes nu, ici nu, pour la Dumnezeu. Noi vérité. suntem aici pentru adevăr. Pas de camaraderie. Nu Oh, camaraderie. frère, Oh. c'est mon ami. O, frate, este prietenul meu. Pas d'amitié. Nu prietenii. C'est meurtrier des âmes. Aceștia sunt ucigători de suflet. Faut la parole de Trebuie vérité. cuvântul adevărului. Et défendez-la.
și apărați. Même si on n'est pas là, défendez-la. Chiar dacă nu apărați acest, Soutenez la vérité. susțineți Et adevărul Dieu vous bénira. și Dumnezeu vă va binecuvânta. Ce n'est pas l'affaire d'un prédicateur. Soutenez la vérité. Susțineți adevărul. Même si on n'est pas là, frère, ce n'est pas l'œuvre d'un homme. Chiar dacă nu suntem aici, Dieu continuera son œuvre, il va l'achèvera. continua lucrarea sa și o va Alors, desăvârși. vous, votre part, Atunci voi c'est de partea voastră soutenir la să vérité. susțineți adevărul. N'ayez peur de personne. Să nu aveți frică de nimeni. Qu'est-ce que l'homme? Ce este omul? Dieu est vivant. Dumnezeu este viu. Il vous abandonnera El jamais. nu vă va părăsi niciodată. Jamais, jamais, Niciodată, jamais, jamais. niciodată. Soutenez la vérité. Susțineți Et si vous êtes adevărul. avec la vérité, Și dacă sunteți cu Dieu adevărul, sera de votre côté. Dumnezeu va fi de Que partea tu sois voastră. seul, Să fii tu Dieu te singur. défendra. Dumnezeu te va Mais toi, apăra. sois sûr Dar tu fii que tu es dans la sigur volonté de că Dieu. ești în voia lui Dumnezeu. C'est pourquoi Paul pouvait De aceea dire, Pavel putea să spună, il pouvait regarder le roi Agrippa. putea să uite En la face. împăratul Agripa De în lui față dire, și să Agrippa. spună, Agripa, Je sais tout ce que je dis là, tu le crois. eu știu că tot ce spun eu tu crezi. Paul n'avait pas peur. Un homme, Pavel. une femme appelée O de Dieu, femeie chemată de Dumnezeu, même devant le roi, chiar și înaintea unui il n'a împărat, pas peur. n-are Il frică. proclame la vérité. Ea proclamă adevărul. Vous me lapidez pourquoi? Parce que Voi mă omorâți j'ai de dit la ce? vérité, Pentru că spun ça adevărul? va, lapidez-moi. Ok, Mais il omorâți-mă. ne va pas changer. Dar nu își va schimba părerea. Frère, Frate, les compromis compromisurile produisent la mort. produc moartea. Et nous ne voulons pas ça. Și noi nu vrem asta. Nous voulons la vie. Noi vrem viața. Et l'écriture est claire. Și Scriptura este C'est clară. pourquoi renoncer au De mensonge. aceea să renunțați la minciună. 1 Pierre 3. 1 Petru 3, Nous aimons la parole noi iubim adevărul et nous fait du bien. și ea ne face bine. 1 Pierre 1, 3. 1 Petru 3, Béni 1 soit cu Dieu, 3, binecuvântat să fie Dumnezeu, le Père de notre Seigneur Tatăl Jésus-Christ, Domnului nostru Iisus Hristos, qui, selon sa grande după miséricorde, îndurarea sa cea mare, nous a régénérés ne-a născut din nou pour une espérance vivante prin învierea Lui, par la résurrection de Jésus-Christ Iisus Hristos din mort, d'entre les morts. la o nădejde Amen. vie. Tite 3. În Tit 3, Tite chapitre 3. în Tit capitolul 3, Tite 3. Mon frère Mizo peut nous trouver déjà 1 Pierre 1, 23. Moi, je lis Tite 3. Tite 3, Oui, verset Tite 4 à 3 5. cu 4 la 5. Mon frère Mizo, 1 Pierre 1, il peut monter de 20 à 23. Mais lorsque la bonté de Dieu, notre Sauveur, Dar când et bunătatea son lui amour Dumnezeu pour les hommes ont și été dragostea lui pentru manifestés, oameni a fost arătată, il nous a sauvés. El ne-a mântuit, Non à cause de nos œuvres de nu din justice pricina que lucrării nous noastre aurions de plinire pe faites, care noi am mais făcut-o, selon sa dar miséricorde. după îndurarea sa cea Par mare, le bain de la régénération prin et înnoirea le din nou, renouvellement du Saint-Esprit. înnoirea Duhului Sfânt. 1 Pierre 1 Petru, Mon frère, tu peux aller du verset 18 jusqu'à 25. 1 Pierre 1, 18 à 1 25. Petru 1 de la 18 la 25. Că știți că nu cu lucruri peritoare, Ou de l'or, cu argint sau cu aur, que vous avez été rachetés ați de la fost vaine răscumpărați manière din de felul vivre deșert de que viețuire, vous aviez hérité de vos pe care pères, moșteniți de la părinții voștri. mais par le sang précieux de Sângele Christ, scump al lui Iisus Hristos, comme d'un agneau sans mielul défaut fără et sans cusut și tache, fără prihană. prédestiné avant El a la fost fondation du cunoscut monde, înainte de întemeierea lumii, il fut manifesté à la și fin a des fost temps arătat la sfârșitul à cause de vremilor vous. pentru voi, Par lui, care prin vous croyez en el Dieu qui l'a sunteți ressuscité des credincioși morts în Dumnezeu, et lui a donné la care l-a gloire, înviat din morți și i-a dat en sorte que slavă, votre foi pentru ca et credința votre espérance și nădejdea reposent voastră sur Dieu. să fie în Dumnezeu. 22 jusqu'à 25. Ayant purifié vos âmes Deci, ca en unii obéissant care à la prin ascultare de vérité pour adevăr avoir vă un amour ascultați fraternel sufletele sincère, în Duhul, ca să aveți o dragoste aimez-vous ardemment les uns les de autres făcută, de iubiți-vă tout votre pe cœur, unii pe alții puisque din vous toată avez inima. été régénérés non par une semence corruptible, mais par une semence incorruptible, par la parole vivante et permanente de Dieu. Oui. Car toute chair est comme l'herbe, et toute sa gloire comme la fleur de l'herbe. L'herbe sèche et la fleur tombe, mais la parole du Seigneur demeure éternellement. Amen. Le verset 18 nous dit, Versetul 18 ne spune, vous avez été rachetés
de la vaine manière de vivre que vous aviez hérité de vos pères. Voilà pourquoi vous devez naître de nouveau. Cette vaine manière de vivre que nous avions hérité de nos pères, nous devions mourir à cela. Vous devez naître de nouveau. Jacques 1, le verset 16. Jacques 1, verset 16. Ne vous y trompez pas, mes frères bien-aimés. Dragii mei frați, toute grâce excellente et tout don parfait descend d'en haut. Orice dar duhovnicesc vine de sus. Amen. Amin. Toute grâce excellente et tout don parfait descend d'en haut. Vine de sus. Du Père des Lumières, de la Tatăl Luminii, chez lequel la care il n'y a ni changement, nu este nici ni schimbare, ombre de nici variation. umbră de schimbare. Le verset 18. Versetul 18. Il nous a engendrés El de bunăvoie selon sa volonté. ne-a născut. Amen. Amin. Jean 1. În Ioan 1, Nous allons développer tout cela en semaine. Lisons et terminons. să citim asta. Jean 1. Ioan 1, Le verset 12. versetul 12. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, Dar tuturor celor ce l-au primit, à ceux qui croient en son nom, adică celor ce cred în numele elle a Lui, donné le le-a pouvoir dat dreptul de devenir să se facă enfants de Dieu. copii al lui Dumnezeu, Lesquels sont nés, care sunt născuți non du sang. nu din La sânge, nouvelle naissance nașterea din n'a nou, rien à voir avec la n-are chair, nimic de a face cu firea, n'a rien à voir, n-are nimic de a non du face, sang, nu din sânge, ni de la volonté de la nici chair, din voia firii, ni de la volonté de l'homme, nici din voia vreunui om, mais de Dieu. ci din Dumnezeu. Ça n'a rien à voir. Asta n-are nimic de a face Ton ta connaissance, cunoștința ta, que tu aies beaucoup lu, că ai citit tu mult, tu connais bien les tu Écritures. cunoști bine Ce Scripturile. n'est pas cela la nouvelle naissance. Nu, asta este nașterea din nou. Tu peux faire des dons à Tu l'église, poți să faci daruri în distribuer biserică, des biens. să distribui Ce n'est pas cela la nouvelle naissance. Dar nu asta este Tu nașterea peux din nou. changer de voix. Tu poți să schimbi glasul. Tu marches calmement. Ce n'est pas cela la nouvelle Nu, naissance. asta este nașterea din nou. Vous devez naître de Voi nouveau. trebuie să vă nașteți Vous din nou. devrez Voi mourir trebuie să muriți à vos pensées, la gândurile à votre voastre, orgueil, la orgoliul vostru, mourir à votre beauté, să mor la votre bunătatea ta, la connaissance, cunoștința voastră, mourir en să vous-même muriți în voi et înșivă naître d'en haut. și să fiți Et vous verrez, și veți vos vedea aspirations vont changer. că dorințele voastre se Vous vor ne serez schimba. plus attirés vers le Nu bas, veți mai fi mais vous atrași serez de jos, attirés toujours vers le haut. veți fi atrași tot timpul de sus. Et frère Branham nous dit Și là, fratele Bram ne spune, les uns pensent que la nouvelle naissance, unii se gândesc că nașterea din nou c'est quand nous prenons le baptême dans l'eau. este când luăm noi botezul în apă. Frère, Frate, il y a beaucoup de définitions sunt multe definiții sur ce mot nouvelle naissance. despre acest Il cuvânt. suffit qu'on se naștere pose din des nou. questions là. Doar L'un te dira, să punem mais întrebarea, unul va spune, le pasteur me connaît, je suis né de nouveau. păstorul mă cunoaște, sunt născut din nou. Je suis dans le registre, je suis né de nouveau. Sunt în registru, sunt născut din nou. Mais je paie ma dîme, je suis né de nouveau. O să zic, sunt născut din nou. Nous verrons cela. Dar noi vom vedea aceasta. La nouvelle naissance, Nașterea din nou c'est une expérience. este o experiență. Les goûts que tu avais, Gusturile pe care il le-ai faut qu'il avut y ait un changement. trebuie să fie o schimbare. Et chacun se connaît. Și fiecare se cunoaște. Si jusqu'aujourd'hui, Dacă până astăzi juste le petit crayon ne veut pas sortir, doar micul creion nu poate pose-toi la question. ia să puneți întrebarea. Frère, Frate. si jusqu'aujourd'hui, Dacă până astăzi ton mauvais comportement răul ne comportament part pas, nu pleacă, pose-toi la question. puneți întrebarea. Non. Nu. Faut qu'il y ait quand même on doit quand même monter, frère. Trebuie ca să urcăm un pic. Même d'un pas. Chiar cu un pas. Même 1 millimètre. Măcar un Mais milimetru. néanmoins, j'avance. Dar măcar să avansăm. Il y a ceux Sunt unii qui peuvent faire 10 pas. care pot să facă 10 pași. Il y a celui Sunt qui unii fait 1 millimètre. care Mais fac doar un l'essentiel, milimetru. Dar esențial il avance. că avansează. Et il arrivera. Și el va ajunge. Toi, tu peux arriver le premier, Tu poți să ajungi primul, mais lui là, dar el il arrivera aussi. va ajunge și el. La chose mauvaise, Lucrul rău soit de s'arrêter. este ca să te oprești La plus mauvaise, și cel mai rău c'est de reculer. să dai în spate. Plus les prédications sortent, Cu cât vin predicile mai mult, ta vie devient encore plus pire. viața Ça, ta devine și c'est mai rea. mauvais. Asta este rău. Viens même compris pour toi. Vino să ne rugăm pentru tine. Plus tu vas à Krefeld, Cu cât mergi tu mai mult la Krefeld,
Tes goûts ne changent pas, ton habillement, mais tu es chaque week-end là-bas. Mais ça, c'est grave. La parole doit agir en nous. C'est une sémence. C'est comme cette femme qui reçoit la sémence. Tout change en elle. Quand tu reçois la sémence parole, il faut qu'il y ait une transformation. Est visible. Cette femme qui reçoit la sémence, une semaine, personne ne le sait ici. Plus le temps avance, plus tout le monde, sans rien dire, verra même la démarche de la sœur change. Elle courait vite. Elle peut plus courir. Pourquoi? Quelque chose en elle. C'est normal. La nuit, elle te réveille. En plein hiver. Oh, la mangue. Je vais trouver la mangue où? À 1h du matin. C'est normal. La vie, là. Cette sémence a bougé tout le système. Maintenant, toi. Oh, j'ai reçu la parole. Rien ne change. Quelle parole? La parole d'homme, oui. Ne va rien faire. Mais la parole de Dieu, cette sémence qui tombe en toi, elle agira en vous qui croyez. Tu vois tes goûts, toutes tes aspirations, ça saute. Et tu vois, mais je ne comprends rien. Oui, tu ne comprendras rien. Parce que cela est opéré par Dieu lui-même. Mais j'aimais beaucoup ça. Je ne comprends pas. Exactement. C'est ce que ça produit. Et tu vas faire la sanctification et vers le baptême du Saint-Esprit. Que Dieu vous bénisse. Il nous faut cela. Sinon, ça sera dommage. La condition numéro 1, la condition requise pour entrer dans le royaume, vous devez naître de nouveau. Vous devez. Et si tu n'es pas encore né de nouveau, ce matin encore, c'est le temps de la grâce. Mes frères et sœurs, Jésus-Christ est mort à Golgotha pour que sa vie soit déversée en nous. Là où nous étions esclaves, nous soyons libérés. Il a été frappé. On l'a fouetté. Il cria, j'ai soif. On lui donna du vinaigre. Même le soleil a tremblé. Ne voulait plus entrer éclairer. La terre tremblait. Le voile se déchira. Il est resté nu. Suspendu entre ciel et terre. Personne ne pouvait l'aider. Jésus-Christ a beaucoup souffert. Frère, le prix a été payé. Le prix a été payé. Par ses meurtrissures, tu es guéri. Il faut aujourd'hui que tu puisses réclamer cela. Tu dis, Seigneur, je viens mourir à la croix. Frères, sœurs, la nouvelle naissance, il faut mourir. Mourir et renaître de nouveau. Vous verrez même le goût que tu avais. Tout doit changer. Tout devient nouveau en toi. Tu es étonné même. Parce que quand Dieu fait quelque chose, ça nous fait toujours étonner. Frère, la vie nouvelle que tu as, c'est un miracle. Parce qu'aujourd'hui, les gens disent, il n'y a plus de miracle. Il y a le miracle. La vie nouvelle est un miracle. Le cœur nouveau que tu as, c'est un miracle. Oui, mes frères et sœurs, la vie nouvelle, les nouvelles pensées, tout ce que Dieu fait, le renouvellement, la régénération, ce n'est pas la main d'homme. Même si tu aimes bien ton pasteur, ça ne va rien produire. Ça vient d'en haut.
Nous pouvons nous mettre debout. Noi putem să ne ridicăm în Mes picioare. bien-aimés frères, Dragii mei frați, que Dieu puisse nous aider. Dumnezeu să ne ajute. Si ce matin, Dacă în dimineața tu aceasta n'as pas encore fait cette tu expérience, n-ai făcut încă această experiență, tu peux avancer. tu poți să Nous avansezi. pouvons fermer nos Noi yeux, putem să închidem ochii incliner nos noștri, têtes. să înclinăm capetele Dans noastre la méditation, și în meditație nous chantons ces mon joyeux service. noi cântăm această cântare. Qui puisse accepter ton offrande. Cine poate să accepte darurile tale? Mon frère et ma soeur, Frate, soră, celui qui n'a pas encore fait cette cel expérience, ce n-a făcut încă această c'est experiență, ton jour. este ziua ta. Viens, Vino tu dis Seigneur, și spune, me Doamne, voici. iată-mă, J'accepte accept de mourir. ca să mor. Comme Samson, Ca și Samson, lui-même, el il a însuși demandé sa propre mort. a cerut propria Il lui dit quand je moarte. meurs avec les O zis Philistins, să mor cu mon filistenii. frère, Frate, accepte, acceptă dis Seigneur, și spune, Doamne, j'accepte de mourir. accept ca să Me mor. voici, je Iată-mă, viens à toi. vin la tine. Vous devez naître Voi de trebuie să vă nouveau. nașteți din nou. Tu sais, Tu știi